Și vorbim foarte mult, vorbim Nu la telefon. orice. Uite, noi la telefon nu vorbim aproape deloc. Adică deloc. Adică sunam, te-ai dus, ai plecat, în cât timp ajungi, cumpără aia, fă aia, atât. Noi nu stăm dacă suntem plecați. Maxim ne spunem câteva chestii importante și atât. Dar când ne vedem față în față, acolo să... Uite și tu câte ponturi Ce ponturi? am dat oamenilor. Dacă nu ne certăm, eu mă panichez. Că ceva, nu știu, ceva ascunde. Opa! Și e drăguț. Că altfel el este, când deschide ușa, asta e bună de stand-up. Deci numai crapă ușa și începem. De ce ai covorașul strâm? Cine a lăsat încălțăminte acolo? De ce n-ai pus paharul acolo? Închide ușa acolo, câinele n-a fost ăla. Așa face. Care sunt alea două chestii pe care trebuie obligatoriu să mi le îndeplinești? Mi le-ai zis acum câteva zile. Ți le zic aproape în fiecare an. Mamă, deci dacă nu ți-aduce aminte, dau cu microfonul. Da, stai că nu, amintesc acum. Noi după 2 luni i-am anunțat, el locuia la el, eu la mine, pentru că nu știa nimeni că suntem căsătoriți, dar noi ne căsătoriserăm. Eu după spectacol îl vizitam, îmi puneam dimineața ceasul la 5 să sune, mă duceam acasă să mă trezesc acasă, să fiu fată cu minte. Am rămas însărcinată și am zis gata, stop joc, hai să anunțăm și pe ai tăi și pe ai mei, să ne mutăm împreună că suntem căsătoriți. Fiind căsătoriți, e o aberație, asta e telenovelă. Dar, cum spunem noi amândoi, niciunul dintre noi n-am avut noroc de soacre. Nici el, nici eu. Dragilor, bine ați venit sau ați revenit la Vorba lui Jorge, podcastul vostru preferat. Hai că am încercat-o pe asta. În episodul de astăzi avem o invitată foarte haioasă, o actriță desăvârșită, este super talentată și n-a venit singură, a venit cu soțul. Cândva a fost cea mai tânără actriță de la Teatrul Național București. Iată, m-am documentat. Tania Popa și Slavic. Da. Bine ați venit la Vorba lui Jorge. Bine te-am găsit. Să vă servesc o figa light sau figa normală? Fără zahăr. Fără zahăr. Light, hai că de 2 zile suntem la regiune, deci nu... Azi e a doua zi. Știam că venim la podcast și am zis, hai să mai dăm jos din burtă. Nu ne-a ieșit, stai liniștit. Știi cum e, când vrei să slăbești 2 kg, te îmbraci în negru. Și par mai... Nu am gândit la pentru mai multe ponturi urmăriți-mă pe Instagram. Da. Deci... Uite, gata. Pun și eu o figa light, tot așa. E bine. Hai că am început bine. Să fie cu prosperitate, cu de toate. Bine ați venit la Vorba lui Jorge. Bine te-am Salut. găsit. Hai, ce frumoși sunteți. Haide, Doamne ajută. Sper că vă simțiți bine aici la Vladila. Super. Este o locație, biroul prietenilor mei care fac tapet personalizat. Pe vladila.ro îi găsiți. Acum urmează să renovați, nu? Nu să renovăm, să facem casa. Faceți casa? Deci noi de când am intrat am zis, wow, aici e tapet. Vrem tapet aici. Da. Foarte mulți designeri sunt jos la parter, ei fac personalizat, cum vreți voi, desenează. Deci ce vreți voi, cu flamingo, ne fără faci flamingo, lipeala? Dar cum să nu? Perfect. Sunteți aici deja, ce să mai... Gata, 10% Da. minim Asta e discount. un exemplu, doar unul din milioanele de posibilități. Orice imagine pe care vă doriți poate fi făcută tapet. Deja mi-a venit o idee cu deja i-a venit, da. Taniei care să-l punem în dormitor. Da. Super tare, da. Și puteți să puneți și în baie, pentru că există o soluție care face... Adică nu mai chemăm oameni să ne pună grese și faianță eu n-am pus. Nu, grese am pus. Faianță n-am mai pus în baie. Adică e atât de șmecheră că rezistă la umiditate. Nu că e atât de șmecheră. E o soluție care să dă și nu se mai enervezi cu montatorul de faianță care nu se aliniază corect. Da. Asta la tine, că tu ești cu capul, tu te uiți, tragi cu mâna așa și să vezi că e... Hai, las. Pe ce dai banii? Nu pentru asta dai banii, să fie perfect, nu? Să fie minunat odată, de câte ori faci aceeași casă. Da, dar exagerează. Nu, acum mă gândesc că poate nu e bine că ai venit și tu la podcast. Nu, dar trebuie să spun un singur caz. E perfecționist, deci e cu capul la chestiile astea. Și într-o zi am vrut eu să fac surpriză, să fac eu curățenie în toată casa, fără el, că noi de regulă facem împreună. Și am zis, mamă, dar fac așa să nu poată să comenteze nimic. A venit, s-a uitat, zic, și s-a dus el la nu știu ce ramă, nu știu unde sus, nici nu o vezi, nici nu auzi, și a dat cu degetul și a zis, zic, du-te de aici. Deci nu, așa că asta așa. Cu grese și faianța. Da. Deci punem tapet, ca să punem nu mai tapet. Okay. E foarte simplu, a scăpat de orice. E perfect. Da, chiar aici ne-ai nimerit,
Mulțumim de punct. Da, păi uite, vezi cum ne aduce viața. Noi am fost la ProTV Liona cu anul trecut, parcă, Da. nu 2024, Nu, anul ăsta, 2023. da. Pe Slavic nu l-am cunoscut, e prima oară când ne întâlnim. Am citit câte ceva despre voi pe internet, m-am documentat, nu sunt așa... Nu e adevărat. de multe informații. Adică n-am găsit cum îl cheamă pe băiatul vostru. N-am La găsit. fel. Da, atunci De-aia n-ai înseamnă găsit, de-aia n-am pentru găsit. Ok, că îl cheamă și pe tot Slavic Damian, nu? Numele este Vyacheslav, de fapt. Prenumele. Prenumele. Slavic e diminutivul. Și pe amândoi îi cheamă la fel, cum zic prietenii mei, n-am avut imaginație. Dar mie chiar îmi place numele ăsta. Sună așa... E un Diferit. nume polonez, nu? Polonez, Sau ceva da. din... Vyacheslav. Sună A frumos. fost ca ceva prinț, nu știu, un mare... La alții, nu la noi. Eu n-am avut noroc de un prinț. Când a zis nume și prenume, mi-am dat seama că eu fac parte din categoria oamenilor care atunci când completează un formular nu știu unde să-mi pun numele de familie la prenume. Da? Nu știu dacă mai e cineva ca mine. Cred Nu că e. suntem Tu mulți, știi da? cum e? Cu numele. Numele e numele de familie și prenumele e Eu numele știu, mic. păi, dar nu te-am corectat acum. Pe mine? Da. Că ai zis A numele. zis prenumele, știu, Numele el a și zis te-am corectat, că prenumele e Vyacheslav, nu numele. Hai să bem niște apă, atunci bine. Uite, vezi, perfecționistul e... Și te așteptai E o boală, nu e Când- perfecționism. te-a făcut și bolnav. E cu capul o chestie acolo. O fi. E foarte drăguț. Vezi, ai zice că el e mai mare dintre voi După, doi. Da. după 16 ani de căsătorie, încep să accept anumite lucruri. Nu, eu încep să accept, nu tu, că tu nu te-ai schimbat, tu ești la fel. Eu fiind, ai zis bine, ai punctat bine, eu fiind mai matură, eu las de la mine. Las de la mine mai mult. Nu se Păi poate. și acum de ce mai nou? Eu las de la mine și Cu zic, ce ai lăsat uite, tu ai de zis la- că am probleme cu capul și am zis, ok, dacă zici tu. Pentru că accepti, pentru că am Ok. spus una. Păi nu accept, înseamnă că las de la mine. De ce? Nu te deranjăm că tu practic... E foarte, dați-mi floricele, vă rog. Oh, E bine nu. asta, e bine că vă simțiți ca acasă, asta e foarte Deci frumos. noi- Exact așa e la noi acasă, non-stop. Păi de-aia- Non-stop. Noi aici avem grijă că e microfon, nu vrem să facem microfonie, nu vrem să facem gălăgie, dar la noi e haos, tot timpul este super gălăgie și când intrăm în casa cuiva, de fapt o zic, mamă ce dor ne-a fost de gălăgie. Sau Noi avem intrăm cu fiini gălăgie. sau prieteni care din când în când mai, mamă ce dor ne era să venim la voi să mai asistăm la o ceartă. La o discuție. La o discuție, da. Mă rog, Da, nu e vă ceartă. certați. Nu e ceartă, e uite Nu, dar așa, uite, e de o 2 zile tachinare. avem o problemă, adică Aoleu. o problemă care nu reușim nici în momentul ăsta, nu i-am mai dat de capăt. S-a pierdut o punguță cu niște cuie de la perdea din Spania, Nu contează. cuie, Cârlige. cheutori, cârlige. Așa. Și de 2 Și zile nu vrea să noi ne accepte că e... Nu, tu ai pus... Nu știu unde ai pus, nu e adevărat. Așa face. Și știi cum e? Pune aiurea, nu ține minte de la mână până la gură, cu toate că zice că eu n-am ținere de minte, eu, actrița, da? 1000 de texte la activ. Și după ce o găsim, acea chestie pierdută, el în loc să recunoască, să zică da, uite, ai avut dreptate, eu am pus... El zice, așa sunt eu. Adică tot e pe dar fani. acum nu e. Eu mi-amintesc clar că am luat punga, am dus-o în ți-am- nu sufragerie e și adevărat. Tania undeva. Nu e adevărat. Și uite așa de 2 zile ținem pe acest subiect. Am cumpărat altele, că îți pleacă un prieten... Nu contează, dar ideea e contează că și dăm problemele lui noastre cârlige. în general sunt de domeniul ăsta, mărunte chestii. Unde ai pus cârligele? Asta sunt probleme. Dar ne certăm obligatoriu în fiecare zi. Da, de ce? Așa, ăsta e vibe-ul nostru. Uite, când am mers în Hawaii, a fost visul vieții mele. Mi-a făcut o surpriză. Eu n-am crezut că vreodată o să ajung acolo. Știi, când zici, te duci în Honolulu, ți se pare capătul pământului. Chiar e cam Da, de și am aici, da. ajuns, Ceva. m-a bușit și plânsul când pe ăla care ne-a transferat de la aeroport la așa, mi-a pus ghirlandă de aia cu flori Natural. proaspete, Ce frumos. da. Frigider, Wow. a venit cu frigiderul Da, a mic. venit cu mine frigiderul, că el a plătit dinainte chestia asta, mi-a făcut surpriză. Vreau și eu asta, n-am trăit asta Da. până acum. Da, Vai, e gata, mi-ai sens- deschis un vis. E un must have. Senzație, în fiecare zi făcea poze la cer pentru că avea altă culoare cerul. Ireal, puneai mâna pe plante să vezi dacă sunt adevărate sau sunt de plastic, dar eram pe stradă, erau plantele de pe stradă. Și 2 zile nu ne-am certat, adică n-am apucat, eram doar așa într-un extaz total. Era fost orar prea mare, Și în a 12 ore treia și... zi m-a luat panica, am fost de dimineață cu așa și l-am întrebat, zic, ce s-a întâmplat, zi-mi acum.
zi-mi acum dacă s-a întâmplat ceva. Ești nebună? Ce se întâmplă? Zi-mi acum. Tu îți dai seama că noi de când am venit nu ne-am certat, recunoaștem care e problema. Mă rog, nu era nicio problemă, dar eram în paradis. Așa că asta e, dacă nu ne certăm, eu mă panichez. Că ceva, nu știu, ceva ascunde. Opa. Și e drăguț. Că altfel el este, când deschide ușa, asta e bună de stand-up. Deci numai crapă ușa și începem. De ce e covorașul strâmb? Cine a lăsat încălțăminte acolo? De ce n-ai pus paharul acolo? Închide ușa acolo, câinele n-a fost ăla. Așa face. Așa faci, Slavic? Da, eu nu-mi dau seama, adică mie mi se pare natural. Lucrurile trebuie să fie în casă într-un fel. Și dacă eu intru și... Dar mie cred că asta îmi trebuia. Ceva așa. Noroc că copilul ăla nostru a crescut și e suficient de deștept. Nu te mai bagă în seamă. Înainte se panica și el. Aoleu, tati, zicea să casă, mai... știi, monstru. Da, să pun ceva la loc. Acum e pe laptop. N-ai făcut aia? Da. Nu, acum o acceptă și îmi dă și replici din alea simple, adică... Are ok. 15 ani, alea nu sunt simple. Gen, așa este, nu Alea te nu contrazic, sunt dar simple. vezi de treaba ta. E adolescent. Știu cum e, că și fiul meu are 15, deci una din fetele Da. noastre... Fata are 25. Te-am luat. 24. Face 25 anul ăsta. Lasă-mă să zic Face așa. 20. E ca și cu numele și cu prenumele la Tania. Adică dacă tu ieri ai împlinit 24 de ani, tu deja azi ai 25. Nu, eu zic de ani. Ea anul Ce ăsta, treabă are 2024, face 25 Păi dacă de ani. Acum am dat seama cum se vede. Cum se vede de Foarte tare! Hai, îmi place mult de tot! Îmi place podcastul ăsta, uite! Uite mă, viață mă! Ce atâta plictiseală la un Nu podcast? există Să nu- plictiseală, la noi nu e. Nu Cum e? există. Deci nu, pe voi trebuie să vă pună cineva față în față să nu puteți să vorbiți deloc unul cu altul. Dar să știi că atunci când am făcut petrecerea de nuntă, că am făcut-o după 10 ani, că când ne-am cunoscut n-am avut timp și de nuntă, și am făcut chestia aia cu pantoful. Care Să știi chestie că cu pantoful? când ne Tradiție. pune spate în spate, ai pantoful lui, pantoful tău, se pune o întrebare și trebuie să răspundem. Cine... Să știi că în proporție de 98% am răspuns la fel, adică la fel. Ne cunoaștem. Da. Sunteți făcuți unul pentru altul? Da. După 16 ani? După 16 ani. Da. Nu știu dacă o să mai am Mie surprize. pe mine mă sperie că ne apropiem de 20 și trebuie să mă gândesc că la 10 ani ne-am dus în Honolulu, la 20 trebuie să fie ceva Peste, mult Pe da. lună. și nu, adică exact. Nu, adică nu, e- nu. Fă o Hai să văd surpriză, dacă... nu duce nicăieri. Nu. Nu No, există. îl omor. Nu, Zi-mi două chestii, am zis eu, cât suntem noi până mor, ca Ok. să zic așa, sau până mor, tu. Nu știu care o să moară primul. Păi da, asta e frumusețea, că nu știm. Da. Care sunt alea două chestii pe care trebuie obligatoriu să mi le Mi îndeplinești? le-ai zis acum câteva zile. Ți le zic aproape în fiecare an. Mam, deci dacă nu ți-aduce aminte, Da. dau cu microfonul. Da, stai că nu, amintesc acum. Îți două... Dar nu sunt țări, sunt evenimente. Da, două. Concertul lui Don Omar. Așa, vreau la Don concert Omar? la Don Omar. Da, oriunde în lume. A zis oriunde ar fi, dar să mă duc la... Se que ruido por la calle vagando. Știi? Ăla, Don Omar, nu știi? Ba da, cum să nu? Cu... Și al doilea mai simplu, acum mi-am amintit, al doilea mai simplu e un concert tradițional georgian cu dansatori Dans tradiționali. de Georgia, Și tu ai văzut ăsta dans e popular ușor. georgian? Vai de E viață. mai tare decât irlandezul? Vai, nu da? există, nu există așa ceva. Deci pur și simplu îți faci cruce, zici, e ireal. Sar în sus, se rotesc și când cad în genunchi, dar sar sus de tot, să vezi cum fac două cercuri. Un cerc, se țin așa și pe ei Mai încă urcă un un rând. cerc, unul și așa N-am văzut dansează. asta. Se bat în săbi în timpul dansului. Da, adică foarte e o nebunie în poante, nu balerini cu poante de alea cu tare, nu, stau în degete, așa întoarse degetele și așa dansează, sar și sar în degete. Deci E și o țară care, uite, noi n-am vizitat-o și e pe lista scurtă. Ci că e de vizitat și cum arată e, nu că Occident, că n-ai fost o țară URSS, dar arată spectaculos. Clădirile, tot ce e în Baku, nu? Tashkent. Care e capitala? Tashkent sau Baku? Lasă așa. Nu știu nici el. Haide, zi!
Cum adică? Care e capitala Georgiei? Da. Tbilisi. Da, dar și Baku, Tashkent e tot Tot acolo Armenia. sunt vecini toți. Da, sunt toți vecini. Păi da, și Bacău cu Timișoara, cu Cluj, sunt vecini. Bacău cu Timișoara mai ales. Da. Exact. Ce? Bine, ai înțeles tu. Alea-s două Păi și ce evenimente. legătură avea cu... deci nu mai plecăm nicăieri? Ba da, cum să nu? Okay. Da. Deci georgienii vin în București, clar, anii următori, Trebuie să vină, 100%. 100%, asta mă și gândeam doamna așa. Omar, trebuie să vorbim. Cum mă duci? De ce? Da, mă Poate vine duci în București. în acolo. De unde e el? Domnul Omar adică trebuie să domnul fie el Omar? din America Latină. Exact. America Latină. Columbia, probabil, sau din Dominicană, sau de undeva pe acolo. Da, acolo. În Dominicană am fost noi. Da, Am în fost Dominicană am fost, dar ar mai trebui să mai mergem. Că n-am reținut nimic din aia. Ține minte când am aterizat și după aia când am plecat. De la Mama Juana, de la ce? Da, de la... Nu, a fost ceva absolut ireal. Ne-am dus într-un resort de 5 stele. Au fost super oferte pentru că se deschisese în noiembrie și noi am fost în decembrie. Adică ei își făceau clientela și a erau... fost în ianuarie de ziua ta. Mamă, senzație, o lună am greșit. Mă enervez de mor când mă opresc pentru o nimicată. Nici nu interesează pe oameni. Am fost în decembrie sau în erau ianuarie. sărbătorile. În ianuarie e luna în care se merge în Dominică. Pe asta a și fost ideea, să mergem să fii de ziua ta acolo. În orice caz. Exact. Adică mai faci și gen organizezi plecările, plecările le organizezi ca să fie evenimente, să fie frumos. De unde? La micul dejun șampanie, după aia te duceai pe plajă cocktailuri, la prânz bere, că era foarte cald, seara vin, că te duceai la restaurant. Tequila, nu? Nimic? Și noaptea tării. Și așa îți dai seama să o duci de când aterizezi până pleci acasă. A fost drumul foarte lung la întoarcere, dar noi când am urcat în avion am adormit și ne-am trezit la Madrid, da. Am zburat 9 ore fără n-am să zis nimic n-am... Așa că trebuie să mai mergem în Dominicană încă o dată. Da. Dar aeroportul, ține minte, aeroportul din Punta Cana, dacă ai fost pe aeroportul. Am fost, da. Fără pereți. Nu numai aeroport că... fără pereți. Spectaculos. Adică... Păi de la Survivor de acolo, din Punta Cana. Și sunt celebru la fel, tot în deci Punta tot am montat geamuri, nici în ziua de azi. Nu. Păi dar n-are rost. Da. Cum nu punem noi faianță, așa nu punem geamuri la... Până mâna el să vadă. Da. Da, tare. Deci vacanțele sunt favoritele voastre. Asta a fost o vacanță fără Slavic Targetul cel mic. nostru este să... Nu mai vor ei cu noi și noi de regulă ne facem câte o vacanță și fără copii. Mă rog, Daria nu mai vine cu noi de mult în vacanțe. Am fost acum în vacanță în decembrie cu amândoi. Copii și cu iubitul Dariei. Mamă. Și am zis că nu mai mergem. A fost frumos. Eu am o vorbă. Ne-am văzut, o experiență de nerepetat. Exact. Da, minunată. Cam genul ăsta. Am zis să se ducă ei singuri, Slavic să se ducă și el de fapt el oricum e sătul. Săptămânal, acum e... Cantonamente nebunie pleacă că iar face... vine la o competiție națională, a fost... De performanță face judo de la 6 ani. Judo face. Judo. Da, și e în continuu, acum a trecut la cadeți și e numai în competiții, naționale. La revedere. Și noi ne facem singurei, e cel mai tare. Și asta, că n-am terminat ideea, targetul este când în câțiva ani, de fapt, să ne transformăm viața într-o vacanță continuă, să nu ne mai oprim de vacanță. Cum v-ați gândit să faceți asta? Aveți un plan exact pentru asta? Cum? Învățați-ne și pe noi. Vindem plan. De ce, mă? E planul care l-am gândit cu Tania împreună, de câțiva ani ne gândim la treaba asta. Mă rog, el e mai bun la organizările astea. Și, de fapt, ideea e foarte simplă. Că în momentul în care termină copilul liceul, să-l trimitem la o facultate. Sau nu, se ducă în lume. Dacă el își alege altă cale, e treaba lui. Iar noi, până atunci, să reușim să ne punem la punct toate investițiile corect făcute în perioada de când suntem noi împreună și dacă avem un venit suficient de bun pasiv, cu acei bani, având și niște proprietăți de backup, dacă ne îmbolnăvim sau trebuie să te retragi undeva, cu banii care câștigăm pasiv, să putem să stăm 3 luni în Noua Zeelandă, 3 luni în Japonia, după 2 care... luni acolo, jumătate de an acolo, cum ne place. Genul ăsta de... Nu pe high life, evident că asta vreau să zic, noi nu suntem... ne plac și vacanțele la all inclusiv, la hoteluri. Rar, că uite cât ne chinuim de ani de zile tot. În general suntem foarte activi când plecăm de acasă și
preferăm decât să stăm la plajă 5-6 ore, să urcăm în mașină, să vizităm o Rucsacul în spate zonă, și... un oraș, o munte, urcăm pe munți, genul ăsta de vacanță. Și probabil că o să ne prindă bine mai încolo la vârstă. Facem sport. Dar el și urmărește tot felul de vloguri de cei care călătoresc Străini, și vând români. conturi și chiar poți să-ți faci cu bani puțini și vacanțe... Bani corecți, Da. că nu te Da. duci să stai pe sărăcie. Adică să îți iei o cazare civilizată, da, să fie- să nu te simți că... Ai sărăcit când te-ai întors din vacanță. Da. Și poți să mănânci gustos ca peste tot și la Noi restaurante suntem gurmanzi și scumpe gătim și la mult. restaurante normale. Da, Și acum, câte proprietăți aveți acum de... nu putem să spunem. Deci de-aia vin eu cu Tania pe la genul ăsta de unde se pun întrebări. El îmi zice să nu, fără intimitate. Deci Uite, când o să oprim podcastul ăsta. Da, mie, de exemplu, mie nu-mi place să vorbesc despre lucrurile astea pentru că Nu suntem, să nu-ți imaginezi Nu că suntem, mama da, avem... nu suntem. Nu, dar tot ce am făcut este făcut de fix noi doi, fără absolut nimeni și nimic. și am N-am moștenit nimic. Nu am, exact, n-am Nimic. moștenit nimic. Adică nimic la modul palpabil. Da, Cum să îți fie dă- ceva, cum, da. de exemplu, probabil o să fim noi în postura să lăsăm copiilor ceva, cu toate că eu Dar știm- încă sunt de părere că trebuie să vezi dacă copilul merită să-i lași tot sau să te bucuri tu de viață până mori și el să-și facă la rândul lui rostul în Cum am viață. făcut noi. Nu, dar trebuie să știi ăia 2 lei pe care îi câștigi, cât de bine să investești și în ce anume, cum să-i rulezi. Noi nu suntem cheltuitori, noi Noi știm să pe- facem foarte multe lucruri, că de fapt aici e marele avantaj. De multe ori când investim banii, uite, de exemplu, o zugrăveală simplă într-un apartament, Că tot vorbim de zugrăveală. noi putem să-l facem singuri. În 2 zile un apartament cu 3 camere. Noi 2, bine, pentru că și ne pricepem și avem 2 Noi mâini. aici mobil am făcut. Câte bucătării am făcut noi? Vreo 5. 5 bucătării, dar bucătării să zici, mamă, wow. Adică voi le-ați făcut... Adică proiectate Ca coadă. de mine, date la debitat și noi asamblate, noi noi doi, adică nu Da. cu terțe persoane. Nimic. Noi 2, băgat în mașină, dus în casă, montat, Cu toate prins, electrocasnicele tot încorporate. Și cu electrocasnice, da. Dar vezi că noi vorbim același lucru în același timp. Asta e, nu, că sunteți fascinați. Noi suntem foarte mândri de asta și ne lăudăm cu treaba asta pentru că nu, pe mulți îi auzim, mamă, trebuie să-mi fac o etajeră. O etajeră. Și zice, vai de capul meu, ce fac, că mă costă, mi-au cerut ăia nu știu câte mii de euro. Și zic că pentru noi, adică eu mă E o retrag, joacă. nu le spun că poți să te ajut, pentru că nu poți să, noi la prieteni, adică poți să-i ofer un serviciu unui prieten, ori îl ajut și Da, îl ajut, normal. punct, și atunci lăsăm acolo, dar în gândul nostru e Da. ce bine e să... Adică dacă Poți ne-am să lăsat faci. mâine de orice facem noi putem să ne apucăm de încă 5 lucruri. Apropo, tu cu ce te ocupi mai exact? Eu fac import auto, Ok. așa, și pe lângă asta, foarte multe lucruri. Până acum, până în conflictul, că eu nu-mi place să numesc război, am lucrat cu ruși și multe activități. Și multe activități, inclusiv asta cu imobiliarele. Evenimente, de exemplu, impresariază concertele, spectacolele One Woman și ce Nu. mai fac, că eu nu mă pricep, eu la bani slampă. Anti-birou. Adică pentru mine să lucrez, să stau 8 ore într-un birou este ceva ca și cum mai lega în lesă și mai ține acolo. Și atunci, pe parcursul anilor, am încercat să-mi dezvolt tot felul de investiții care să-mi producă profit, dar să pot să le gestionez singur și să nu fiu dependent de un șef care să mă sune să-mi spună unde ești sau când vii sau când pleci. Și atunci... Noi aici avem o problemă că el administrează proprietățile, eu nu mă pricep, eu sunt... Proprietatea. Exact. Atențitatea, da. Eu sunt de asta care, trebuie să dau exemplu ăsta, dacă mă pui să deschid un calculator și să zici caută în partea stângă sus o iconiță, eu mă gândesc cu ce să fie iconița, cu Iisus Hristos sau cu Maica Domnului. Adică atât de bâtă sunt, nu mă pricep deloc. Și am zis, Doamne ferește, dacă mor tu înaintea mea,
să-mi lași undeva Biblia. Da. Cu booking-ul, cu Să știi aia, că cu e clienți, cu nebunii, că eu nu mă pricep de Da, e un coșmar ăsta în general, pentru că practic e un telefon, mai am două laptopuri, dar unul e ăla în care sunt toate lucrurile importante și de multe ori, pierzi... mai ales că zburând foarte des, mă întreb dacă pică avionul ăsta, am și telefonul și laptopul la mine. Cu ce rămân? Adică nici ea, nici copilul, restul neamurilor n-au nicio tangență. Efectiv, cum eu am acasă o hârtie printată cu niște... Unde e? La mine în birou. Zi-mi ce loc, mă, ca să o găsesc. Este Nu zice. Nu, că nu are treabă, sunt tot felul de... Adică nu că nu să ne zici. Codurile de la un acces. podcast, nu spune nimic aici. Nu spune chestiile astea. Nu spune chestiile astea. Adică e undeva o hârtie. Îi spui ei în privat, nu... Dar degeaba îi spun că oricum s-ar putea să... Fiecare cu treaba lui. Nu. Eu îs cu artistica Raia și sunt asistenta lui și când gătește, nu că n-aș găti eu bine, gătesc foarte bine, dar lui îi place să fie șef, să mestece. Să mestece. Da, uite, asta e o chestie care mi-ar fi plăcut să o fac. Adică poate că aș fi vrut să lucrez într-o bucătărie, nu long term. Dar îmi place vibe-ul ăsta de bucătărie profesionistă. Uite, Daria e cu sămânța asta. Acum, da. A terminat facultatea foto-video, își face la Madrid practica, dar vrea să intre într-o bucătărie și vrea să încerce să vadă dacă poate să se ducă. E super priceput. Super priceput. Noi am și încurajat-o să facă orice, adică nu orice, numai să-i placă, să fie fericită cu ce face. Nu ne interesează ce, nu vrem doctori și avocați arhitecți. și... Da. Ce vrea. Și, ea e pe artistic, clar, e super artistă, prin felul ei. Și atunci, cu bucătăria... Ce mai spune-ne și tu ceva, că noi... Tu, de ce n-ai mai fost tu pe scenă ca actor, de exemplu? Că eu te-am văzut în Romeo și acum joc și eu la operetă. Da? M-a chemat ce Victor Bucur în Te iubesc, te vreau, dar te schimb. A avut acum premieră. Și am niște emoții de mor de fiecare dată, zic să am vocea bună, pentru că toți în jurul meu sunt de acolo și toți cântă. Așa eram și eu prima oară când am ajuns la o perete, dar n-ai de ce să te simți niciun fel, trebuie să... cu actoria. Relaxant. Să știi că vocea și timbru fac diferența și indiferent dacă e pe timbrul meu. Mi-au dat piese pe timbrul meu. Da. Au fost foarte drăguți. Da, uite, în decembrie am avut premieră la Mamma Mia. Stai, da. A jucat Sky. Deci mai urmează acum un musical nou pe care nu pot să dau nume pentru că încă nu e... Trebuie să se anunțe și după aia pot să zic. Dar da, am revenit pe scena teatrului din decembrie anul trecut, mi-era dor de asta. A fost o perioadă în care, după Romeo și Julieta, au fost 7 ani în care am jucat Romeo. A fost, din punctul meu de vedere, unul dintre cele mai tari spectacole din România. Să joci Romeo acolo era super solicitant, adică 2 ore și jumătate, 3 cât era spectacolul, că era lung. Nu mai eram om 2 zile după aia. Da. Dacă aveam 2 zile spectacolul unul după altul, era atât de solicitant, transpiram atât de mult, pe cântar 2 kg dădeam... Așa te-ai menținut. Uite ce bine arăți la vârsta ta. Da. Și după aia n-a mai fost așa o producție în care să zic că să mă simt la fel cum a fost la Romeo, știi? Pentru că fiind într-un rol atât de puternic și mare, după aia, nu știu, parcă mi-a fost așa doar să joc un rolișor, știi, și n-am vrut. În România, în ultimii ani a luat amploare chestia asta cu music hall-ul, pentru că în afară este o nebunie, dar la noi a fost așa. Dar uite că a început și mi-mi place de mult. Da, pentru mine e mănușă, adică musical-ul pentru mine. Mari și producții frumoase. Da, Mamma Mia la Sala Palatului și acum pe 1 martie a fost sold out, adică o să se tot joace și asta e foarte frumos și super distribuție. N-am apucat încă să vedem, că eu când prind o seară liberă, greu mă urnesc să mă duc să văd ceva, dar mai fac din asta. Hai să povestim un pic de prima întâlnire a voastră, unde a fost? Cea mai boring poveste. Care e varianta ta? Că eu am tot povestit-o de multe ori. Ia să văd, că lumea știe varianta mea, o știe. Hai, să te aud. Da, simplu, am ieșit cu băieții la fostul club, că nu cred că mai există ceva ani deja vu, pe Magheru, care era un club de basarabeni și vorbitori de rusă în general, unde erau numai moldoveni, barmanii erau tot
de-ai noștri, că ne vorbeam aceeași limbă, era clar, bem același lucru. Și era în seara aia cânta Radu Captari și era gașca de aceste fete care, nu știu ce căutau acolo, să dădeau gratis ceva băuturi la femei, parcă nu mai știu. Cum adică gașcă? Eram cu soția lui Radu Captari, Păi eram o gașcă de o gașcă de gagici. fete, da, așa. Și erau gratis eram cocktailuri, niște așa prieteni. este. Asta acum câți Așa ani? face avere. 16 ani. 16 ani. Așa face avere, știi? Gratis de acolo, te Îți mai zic bei o apă de aici. pe ce dată mai știi? Hai, să te văd. Da, în aprilie, 9 aprilie. Știu și când ne-am căsătorit? Aia bine, era Vezi? cum să nu știi. Și Că scrie pe verighete. ne-am îmbătat. Clasic. Ca moldoveni. Că asta făceam, deja nu te duceai să analizezi. Să citești Dostoevski. Într-un subsol, întuneric, se fuma, cred că pe vremea Da, că... normal. Ăsta a Era- fost norocul tău, că era întuneric și n-am văzut bine. Și ne-a venit. Așa, și am invitat-o la dans, am dansat. Eu să știi și că am cam- crezut că e arăboi. Așa mi s-a părut, că tot trecea prin fața ochilor, nu Era- știu ce, era unde și te mult duceai fum, tu. Da, era mult fum și le-am și spus fetelor, le-am și zis fetelor, zic, băi frate, dar nu era clubul nostru de moldoveni, ce caută străinii pe aici? Și deja, pardon. Nu, nimic, și am dansat, aia a fost, am ieșit afară, ne-am și sărutat, cred că... Da, 100%. Da, ne-am sărutat. După aia, Mi-a fost super rușine că... nu știu cum am cerut numărul de telefon, dar am cerut că aveam. Eu atâta, a doua zi speram că nu i-am dat număr de telefon și nu i-am spus că sunt actriță. Mă rog, eram singură, puteam să mă pup cu cine vreau, nu că nu eram căsătorită în momentul ăla. Și am sunat-o a doua zi. Da, m-a sunat, deci îi dădusem numărul în aburea, da. Și ne-am văzut și aia a fost. Și ne-am văzut de atunci în fiecare Dar de ce zi. sperai că să nu te sune? Mi-era rușine. Că abia îl cunoscusem, nu știam exact cum îl cheam, numele de familie, sigur nu-l știam. Nu mi-l spusese și eu deja eram dita mai actriță la Național, adică Era rușine. de Să 16 faci o ani. actriță. Eu anul ăsta fac 30 de ani de Teatru Național. Mulți Înțelegi? înainte, Doamne ajută. Deci la 16 ani în urmă, mulțumesc, eram la Național, dita mai actriță. Dar m-a sunat, clar că i-am dat număr de telefon. Culmea că eram și vecini, eram la 2 străzi, locuiam la 2 străzi și ne-am văzut din momentul ăla în fiecare seară, am stat în mașină și am povestit și am băut bere și am fumat. Da, era așa, ca o Și ieșeală după- de psiholog, de fapt. Eu ascultam și el ca Nu, fraierul mi-a neapărat, povestit aia e, tot, știam tot. Eu n-am povestit nimic, am tăcut, n-am zis nimic, ca să nu mai aibă la mână cu nimic, eu acum știu ce să-i reproșez. Și a venit Paștele, m-am plecat în Moldova de Paști, când m-am întors, noi practic o săptămână ne-am văzut, el mi-a zis, De pe 9 ce faci? aprilie până pe 1 mai, mai mult de o săptămână. Nu, am fost plecată. Păi da. Și după aia mi-a zis, ce faci luni dimineața, sunt liberă, că la Nu, teatru pe 1 mai Luna... ne-am dus la mare, ca toți românii, să stăm în ambuteajul de Da. pe autostradă și seara când ne-am întors, am băut un coniac și mi-a venit mie o idee genială, zic, ce faci luni dimineața? Era weekend. Păi nu știu, că n-am program la teatru. liber. Zic, ok, mergem la sectorul 5 la stare civilă să ne căsătorim. Da. Și azi da. Și Da, am așa fost. de repede am zis, adică mergem și căsătorim, da. N-am Adică gândit asta a o fost secundă. cererea originală care Da, a mega pus-o. cerere, da, cu pus în genunchi inel, aoleu, n-am Păi da. avut și o parte de romantism. Asta zic, originală. Că asta cu pus în genunchi, asta toată lumea, pe oriunde vezi, toți fac la fel. Și am mai zis, nu știu de ce, eu am o bănuială, dar nu vreau să o spun public, că nu spune. e ok. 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 Mi-a zis să nu spunem la nimeni. Și eu am zis, da. Și n-am spus Nu, la bănuiala nimeni. ta nu e aia. Adevărul e foarte clar. De ce? De Că ce? Pentru că eu eram venit dintr-o divorț, tu dintr-un divorț, copilul tău, soacră, Și ce? maică mea, adică, na. Noi Multe. suntem moldoveni, basarabeni. Răi. Cine se uită la podcastul ăsta și sunt cu origini sau chiar sunt moldoveni, înțeleg că neamurile, soacrele sunt o, Vai, cum au primit problemă mamele. națională acolo și în România, dar nu la nivelul ăsta. Adică e foarte greu să gestionezi Deci nu știi cum au primit rudele. mamele, fiecare Vestea. mamă, vestea.
Pentru că noi Așa. după 2 luni i-am anunțat, el locuia la el, eu la mine, pentru că nu știa nimeni că suntem căsătoriți, dar noi ne căsătoriserăm. Eu după spectacol îl vizitam, îmi puneam dimineața ceasul la 5 să sune, mă duceam acasă să mă trezesc acasă, să fiu fată cu minte. Am rămas însărcinată și am zis gata, stop joc, hai să anunțăm și pe ai tăi și pe ai mei, să ne mutăm împreună că suntem căsătoriți. Fiind căsătoriți, e o aberație, asta e telenovelă. Și am zis bine. Prima la mama, că era aici, ai lui încă erau în Moldova. Și tu stăteai cu Daria. Cu Daria, cu mama și cu mama și cu sora mea sau încă... Nu mai era sora mea cu mine. Așa. Cu mama ta, cu Daria, tu stăteai Da. și veneai acasă noaptea după ce Da. te duceai la... La 5-6 Îmi vizitam dimineața, soțul, îți dai seama? Deci noi Că aveam era- certificat de căsătorie. Și eram și super îndrăgostită, adică îmi bubuia inima, mă rog. Că și acum ești. Da, și a venit în vizită cumnatul meu, soțul surorii mele, mama acasă și eu i-am zis, mama, vezi că diseară avem musafiri, vine prietenul meu pe la noi. Mama, prieten, ce prieten? Am scos vodka din congelator. A Nu știu venit. de ce toți moldovenii au o vodcă în congelator. Pentru cazuri din astea. Am pus șaturi și am zis, bun, hai, vă dau un motiv pentru ce să beți. În primul rând, el este soțul meu, mama deja era așa, zic și în al doilea rând, vei fi din nou bunică. Am dat peste cap vodka și am ieșit din casă. Nu, și ai mai zis o chestie care nu s-a Ce-am mai zis? adeverit. Și că era, Da, și că erau gemeni. Erau gemeni, dar unul s-a absorbit. Cum zice Slavic mic, că el e Slavic mare și Slavic mic, zice l-a mâncat pe frate. Ceva de genul. Și cam asta a fost. Și a plecat. Și am plecat. Eu nu știu ce s-a întâmplat acolo, E, nici și nu tu ai vreau rămas? să știu. Eu cu soacră mea și cu cumnatul meu, dar eu cu cumnatul meu ne cunoșteam deja de, nu știu, o lună de zile, adică eram ok și soacră mea a băut și așa și a băut cu el, s-a dus mai departe, aia a fost tot. Tare a fost cu soacră mea. Pentru că asta se știe, diferența între noi e de 11 ani, eu sunt mai mare. Și eram deja, se vedea burta. Și până atunci nu-i spuseseți nimic? Ba, i-am spus undeva, nu, i-am spus în... Eram însărcinată. După câteva luni, dar După nu se câteva nu luni. văzuse pe Tania Nu niciodată. mă văzuse, nu știa nimic. El... Doar telefonic i-am spus că vezi că m-am însurat. Nu, mamă, ce strici tu! Da, așa, nu așa a fost. Aoleu, nu așa a fost. Am plecat în turneu și el evident că a venit cu mine, că avea emoții, eram gravidă, să nu pățesc Ce ceva. zic unde? La Drobeta tu nu se vede. Vezi? Așa, păi și n-am Și sunat. am zis, gata, acum o sun și spui. Și eram în culise, înainte de spectacol. Și eu auzeam voalat ce se Difuzorul întâmpla. telefonului, Da. că era și el tare. zicea, așa, am sunat să spun că, vezi, că eu m-am însurat și acolo a început rumoare. Așa, și S-auzea așa ca la e actriță. Se ridica difuzor, adică creștea volumul, ca la așa. Chipmunks. Și cu 11 ani mai mare ca mine, are un copil și a mai fost căsătorită. Și a închis. Și s-a terminat, pentru că acolo cred că exploda difuzorul. După care el m-a trimis în Moldova. Nu te-am trimis. Te-ai avut tu treabă sau nu știu de ce te-ai dus. M-ai trimis, n-am avut nicio treabă. M-ai trimis direct să mă cunoască maică ta, ți-a fost frică, m-a trimis doar pe mine. Și eu m-am dus, I-ai întors favoarea. da. Cum ea te-a lăsat pe tine cu mama ei? Am avut noroc, ea nu știu ce, s-a așteptat la un monstru cu 11 ani mai mare, însemna ceva mare, mult, așa, și o monstru. Și când m-a văzut, eu eram slabă, un țâr, mă rog, arătam bine. Și m-a plăcut și cu asta basta. Am avut noroc. Dar, cum spunem noi amândoi, niciunul dintre noi n-am avut noroc de soacre. Nici el, nici eu. În general, În general. nu au noroc de soacră. În general, nu Toată prea. lumea se plânge pe subiectul Păi ăsta. dacă se vaită atât de mult pe acest subiect, lumea se și atrage lucrul ăsta, se amplifică și mai mult. Probabil. Corect. Gândul pe care îl amplifice, la manifestă. Da, probabil. Cam asta a fost întâlnirea și uite, suntem dovadă vie
Că în viață nimic nu poți să Programat programezi, sau- nu poți să zici, stai că mai întâi nu, trebuie să-l cunosc, trebuie să-i cunosc familia, trebuie să-i văd arborele genealogic. O prostie. Eu și acum nu știu dacă la stare civilă știam deja care e numele tău de familie. Jur! Adică nu știu dacă el a apucat să-mi spună că este Damian Vyacheslav. Da, a zis Slavic femeia aia știam când a că e. citit acolo, te Asta măriți da. cu Damian. Păi, Păi cred că atunci am auzit. Și foarte bine. Și martori, adică cine a știut, au fost doar Mihai Mărgineanu cu soția lui, care e cea mai bună prietena mea, că trebuia să avem 2 martori. La stare civilă nu e nimeni, în poză suntem noi 2 și ei, 2 martori, atâta tot. Și ulterior ne-au devenit și nași și l-am botezat și pe cel mic. Așa că asta este, vezi și uite, facem 16 ani și împreună. avem și planuri pentru următorii 16 minim, adică nu e că... Ca să vezi. Nu știm ce facem. Când au aflat cel puțin colegii mei, au zis, aha, 1 an maxim și la revedere. Sincer, nu ne-au dat nimeni șanse. Că o să continuăm, că o să facem și copil și că o să treacă atâția ani și Ne-am uite... dat noi șanse, deci până la urmă e totul ce... Dacă te lași influențat de familie și prieteni, e cel mai greu într-o Dar relație. nu numai asta. Noi am avut... cred că așa a fost să fie, pentru că necunoscându-ne, am început Ne-am să trăim depistat împreună. defectele, da. Nu defectele, am descoperit că avem foarte multe lucruri în comun. Și defectele am depistat Și pe defectele, parcurs, mai că de-aia bine nu le certăm zi de zi. auzeam, nu le cunoșteam. Da, și acceptăm defectele. Da, zici, bă, dacă de atâția ani suntem aia, mă, pentru o chestie de asta hai mai răbdăm. Mai răbdăm, că de fapt nu te mai aude nimeni, nu te mai stai liniștit. Da? Mai vrei să știi ceva? Da, mie îmi Asta place e. energia asta voastră. Îmi dau seama că sunteți meniți să fiți împreună. Cei care nu v-au văzut până acum împreună, nu știu dacă ați fost împreună la vreun podcast. Am fost Nu, la la podcast emisiuni niciodată. TV. Am fost, cred că, la vreo 2 emisiuni, așa, 5 minuțele. Nimeni Da, nu a apucat să ne vadă să vă așa. vadă așa, în adevărat, în splendoarea voastră, ceea ce eu la prima vedere, pentru că e prima oară când vă văd pe amândoi, este foarte evident. Adică este foarte evident. Voi o să aveți o viață lungă împreună de acum încolo. Aoleu, nu Doamne, mă, nu și- spune. Și e clar de ce, adică sunteți spumoși amândoi și e foarte Nu simpatici. ne plictisim. Noi suntem, asta Da, am nu mai ne declarat-o plictisim, de asta, câteva da. ori. Mașina este, practic, locul ăla în care noi putem să mergem 3 zile non-stop în mașină și noi o să vorbim în continuu. Ca 2 babe suntem, nu ne plictisim. De fapt, suntem cel mai bun prieten unul celuilalt. exact. Și atunci îți dai seama, cel mai bun prieten, ai încredere, ai ce să discuți, ai ce să povestești, ai de ce să te cerți. Da, ăștia Aveți și suntem. domenii diferite și atunci fiecare vă e sprijiniți foarte unul pe altul. bine. Avem și drum comun, adică ne plac călătoriile, bucătăria, bricolajul, Bricolajul târgurile de vechituri. Suntem disperați. Că știi cum e? Nevasta vrea să intre într-un second, bărbatul zice, aoleu! Sau intrăm într-un de-ăsta târg cu mașini retro și femeia zice, la noi nu. Și mie îmi plac chestiile alea și lui îi plac chestiile celelalte și atunci, uite, fuzionăm. ne-am și pasiunile, ne le-am crescut să se suprapună undeva. Eu sunt cu atelierul meu de haine, De haine, el da. e cu mașinile și atunci... Care la începutul relației, pe mine mă deranja asta cu atelier, pe Tania o deranja că eu eram preocupat foarte mult de partea cu Îmi mașini. schimbam mașinile ca șosete, zic, Și acum Dumnezeule! ne-am... Câte mașini am condus eu de când sunt cu tine? Nu, e o întrebare dacă Nu nu sunt. pot să-ți răspund. Acum poate să-mi dea orice și un autobuz. Zic, ce conduc azi? E bine. Dar acum gata, fiecare știm, nu ne deranjăm. El nu poate să... A încercat să-mi zică de câteva ori, mă mai lași cu atelierul tău că eu pot să mă duc și la 6 dimineața, pot să stau și până la 12 noaptea. Când am timp, atunci când am timp. Așa și pe el. Da, asta cu atelierul o accept. Hai că fac și bani, lasă. Las că e bine. Da. Dacă ai face bani să te bucuri tu de ei, dar îi faci ca să acoperi alte cheltuieli legate tot de ea. Nu? Deci atelierul ia Păi în și sine nu pentru- e bine, zi Ba da, și ba da. tu, să nu zic. Da, eu de multe Păi ori mă vezi să nu enervează că cer. petreci timpul ăla care putea să-l stai cu mine și cu fiul. Da, stăm suficient, mă. Mai respiră și tu. Nu, e bine să mai respirăm fiecare, tu Eu mai ești plec toba de de câteva eșapament. ori pe lună, Tania mai pleacă Da. cu spectacole. Tot timpul avem și
zile în care nu ne vedem 2-3 zile. Uite, acum am fost de luni până eu am venit joi noaptea. Da, ai stat mai mult Tania în s-a Spania. întors mai repede din Spania, au mai rămas 4 zile. Pentru mine sunt foarte grele alea, dar te ajută să te întorci cu dor acasă. Și vorbim foarte mult, vorbim Nu la telefon. orice. Uite, noi la telefon nu vorbim aproape deloc. Adică deloc. Adică sunam, te-ai dus, ai plecat, în cât timp ajungi, cumpără aia, fă aia, atât. Noi nu stăm dacă suntem plecați. Maxim ne spunem câteva chestii importante și atât. Dar când ne vedem față în față, acolo să... Uite și tu câte Da. ponturi Ce ponturi? am dat oamenilor. Păi Doamne ajută să Cum se fie oamenii reziste? fericiți că nu Cum se vezi că reziste toată lumea relațiile? se desparte Da, non-stop, divorțează zi de într-o zi, veselie. toți... Mă, și noi am divorțat, lasă. Păi da, voi Păi ați da, dar noi am divorțat învățat înainte. ceva din De asta. mult, da. Și Am cum a înțeles. fost? Tu erai căsătorit? De câți ani erai căsătorit? Înainte. Era mic, mă, nu Deci știa ce se întâmplă. am fost cum zic eu, moldoveanul ăla clasic, știu, a trebuit să merg inițial pe clasic, să mă însor foarte devreme. Și eu la fel, prima dată la 18 Eu ani. nu la 18, la 19. Păi tu erai bărbat. Așa. Da, Da, păi da, da. și 18, la 19, 20 am divorțat, sau 20 cu 21, nu mai știu exact. 20, nu, la 20 m-am căsătorit, la 21 am divorțat, ceva genul ăsta. Ca să apuci să faci toate prostiile ca atunci când mă cunoști la ceva de 24 genul. să Adică nu a mai fost o vrei nimic. chestie care atunci a fost pentru mine în capul meu era că e ok, dar nu n-a fost ok sub nicio formă. Dar o înveți cu ani. Probabil la Tania a fost aceeași poveste. Trebuia Dar, să găsim omul potrivit, asta e. Am citit la un moment dat, înainte să o cunosc pe Tania, despre oamenii care sunt într-o relație având divorțuri în spate sau despărțiri după relații lungi. Și statistic s-a demonstrat că 2 oameni care au mai fost căsătoriți și divorțați au o relație șansă mai să lungă, fie exact, o viață Na. mai îndelungată Uite, împreună. n-am știut asta, Da. nu mi-ai zis. Nu ți-am zis, Că ai acum- citit. Păi de-aia am zis, a fost divorțată, zice, bine, hai să... Dacă erai practic nou-nouță, nu cred că... La 35 ce Nu știi, mă, sunt atâtea nebune. Dar perioada aia până să se nască cel Copilul. mic, tu cu Daria cum ai fost? Ca un tată, Daria pentru mine a fost și din prima zi, de fapt, Tania e de față. Tot timpul am tratat-o pe Daria ca copilul meu și peste tot, inclusiv când în primul Când an e de întrebat, relații, unde lucram și colegii mă întrebau, da, e fata mea, adică Daria întotdeauna, și Daria știe, eu am prezentat-o ca copilul meu. Nu am avut niciodată... Bine, lumea se întrebau că, de exemplu, eu aveam 25 de ani și aveam o fată de 8 ani, știi? Adică... Ce ai făcut, What? bă, băiatule? Dar, dacă era cazul, le explicam. Care nu înțelegea, nu mă interesa. Nu știi? ne Adică- interesează, e... Și Na. asta a fost atitudinea mea cu Daria din prima. Și Am nici luat-o n-am în avut... serios. Și am fost... Daria avea 8 ani când noi ne-am căsătorit, practic. Era un copil la o vârstă greu de gestionat, pentru că când a ajuns Slavic mic la 8 ani, am început să văd cât de greu de fapt mi-era mie la 25 de ani să poți să vorbești cu un copil de 8 ani și să-i dai sfaturi. Că de fapt nici nu știu dacă îi dădeam sfaturi. Adică eu încercam să fiu, cum zice Tania, să fac armată cu ea, să învățăm, Cu Slavic mic, să faci curățenie în cameră, să Dar știi e- să gătești, să Cu știi Slavic să... mic să... a fost mai ușor, pentru că deja aveam altă vârstă. Și experiența cu nu Daria mai și era... gata. Da, disciplina e importantă și copiilor le plac regulile, adică ei trebuie să aibă. Da. Ei funcționează după. Dacă n-au reguli, se simt debusolați și e bine să aibă reguli. Da, E bine. este. Da. Cam asta e cu... Dar de când v-ați cunoscut, care a fost cel mai greu moment din viața voastră? Greu în ce sens? Ca relație sau greu... Îți spun eu ce greu a fost. Să ne descurcăm cu părinții. Sigur. Și cu maică mea și cu ai tăi. Pentru că noi, în familia noastră, noi suntem foarte bine, noi știm ce și cum, dar acolo ne-a fost greu să gestionăm. În trecut, dar acum totul e ok. Adică nu mai... Mai bea puțin. Vezi? El care a zis, măi, suntem la regim, o să dăm noroc, nu bem. Ăsta e fără E zahăr. fără zahăr. Deci, Stai puțin, da, încă e există greu. discuții? Nu, e ok, nu. Chiar... Cu moldovenii e greu în general. După Noi răspunsul tău, suntem... mă pui- Noi suntem... Nu. Știi Mă pui care e în panică. norocul? Știi care e norocul? Noi am plecat de mult din acel mediu, Republica Moldova, care
oricine, orice ar asculta, orice ar vrea să zică, e altfel decât aici. Nu zic că e mai bun sau mai prost, e altfel. E diferit. E diferit. Iar noi am plecat eu de la 17, abia făcusem 17 și Slavic la 18, am plecat într-o țară străină, cum era pentru noi România. Și ne-am și adaptat foarte ușor, alții nu se adaptează, dar noi ne-am naturalizat. Părinții noștri mai greuți. Mă rog, eu am adus-o pe mama în 97, părinții tăi au venit acum câți 2014. ani? 2014. Dar ei încă au rămas pe sistemul basarabean, adică sunt altfel. Și ne îngreunează existența. Dar nu cont. Și atât, nu mai zic nimica. Hai, boane, da, uite, că asta e caioasă, de azi dimineață, cu maică ta. Ce azi dimineață? Soacră mea care sună și zice, Tania, cum a făcut? Aoleu! Deci, orice ar fi, și cu aia alta. Tania, zic, Doamne, ce s-a întâmplat? Ia că am vrut să fac olivă și am pus în loc de scorțioară de asta, cum se cheamă? Cacao. Și să fac eu, amor. Ei scorțișoară și mai fac. Deci e o panică generală. Era lângă casă să rătăci. Eu despre asta ziceam, că te-a sunat dimineața. Ieri dimineață. M-am dus la farmacie și că nu știu unde să. M-am dus, merg așa pe 23 august, dar nu știu unde să mă duc. E un bloc de sticlă. Era la 2 pași de casă. Mergi pe lângă blocul de sticlă și vezi complexul. Mai mergi un pic, că tot nimerești, întreabă de cineva. Nenorocire, nenorocire. Astea sunt faze care sunt haioase, dar te și enervează. Știi că tu, noi eram, când te-a sunat că s-a pierdut la ieri dimineață, nu știu ce, eram pe o chestie să facem ceva, adică plecam de acasă și era flărcică că ne-am pierdut. Și după aia am zis, zic, ține minte adresa și ești într-un orășel foarte mic, Otopeniu e foarte mic. Întrebi pe oricine și îți spune cum să ajungi. Nu m-am gândit la asta. Omul că trăiește învață. Na, așa că asta este. Deci de asta cu moldovenii, cu părinții o în rest depășim. noi nu, n-am avut încă nimic grav, sper să nu avem. Cu ce? Noi, adică situații noi, nu știu, 16 ani de zile nu am, adică certuri cum a zis Tania sunt tot timpul, sunt la ordinea zilei, grave, mai puțin grave. N-am avut nici măcar situații de asta să ne despărțim, cum aud foarte mulți pe la televizor cupluri de celebrități sau nu, care se laudă cu acum nu știu câți ani, că ne-am despărțit, că m-a înșelat și după aia plec. Adică noi știm clar că dacă unul din noi face vreo chestie de genul, greșite, s-a terminat. Adică în momentul ăla, la revedere. Noi nu mai există cale de întoarcere. Și oamenii vorbesc despre asta, ci că acum când te-am prins cu aia și zilele trecute vedeam pe la o emisiune, adică vorbesc despre asta ca și cum adică m-ai înșelat sau eu am înșelat-o și tu povestești că... să povestești cimitirul direct, la tine e 4 scânduri, nu neapărat, că nu ajungem acolo, că n-are rost să faci pușcărie pentru asta. Dar nu merită, eu zic că merită. Figa să trăiască. De ce fără zahăr? Adică de-aia e probabil că noi din capul locului ne-am stabilit niște bariere pe care nu le depășim. Orice s-ar întâmpla, nu ajungem acolo. Adică ne certăm pe 1.000.000 de... Sunt atâtea chestii prin care poți să ceri. De ce să... Dacă, într-adevăr... De ce n-ai pus la spălat hainele? Na, e un subiect excepțional. Adică nu ne-am pus niciodată în discuție că de gelozii de genul ăsta. Adică nu am ajuns acolo. N-am dat ocazia. Nici unul, nici altul și petrecem atât de mult timp împreună pentru că ne place. Și ne simțim bine și mă mai întreabă colegii, aoleu, iar vii în turneu cu bărbată tu? Da, pentru că cu el mă distrez, îmi place. Cu voi mă plictisiți. Așa că asta este, Da. Deci nu avem... Dacă tot ai pomenit de Figa, am și o întrebare de la partenerii noștri Figa. Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa Light, Figa cu scorțișoară, Figa cu cocos sau cu fructe de pădure? Figa Light. Figa Light! Bravo, Animerie, da! Vezi? Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Să trăiască Figa! Figa!
Să fim sănătoși, Doamne, ce amuzant sunteți. Mulțumim. Am ajuns la întrebările lui Jorge Oh, și vreau să vă uitați la câte o cameră. da. Da, Tania, eu tu la la- asta, tu la Tu la cealaltă. asta, Da. Așa. Măcar vă uitați la una din ele, da? Fiecare, dar separat, da? Da, da. Bun, Cristi, le-ai spus la care cameră se uite? Ok. E ok, ne uităm e în bine, tine. e bine, e bine. Am uit și eu aici. Am mai făcut și noi film. Ah. Întrebările lui Jorge cu Tania Popa și cu Slavic. Ai vândut ceva pentru că aveai nevoie de bani? Da. Da. Ai spus ceva cuiva și ulterior ai regretat? Da. Da, categoric. Ai dat pe cineva afară din casă sau ai fost dat afară? Nu, eu nu. De ce râzi? Că am făcut pauză amândoi. Nu, chiar suntem niște oameni buni. Nu, suntem civilizați, din păcate. Ți-e frică de întuneric? Nu. Nu. Mi-era frică când eram mic, dar nu se mai pune. Nu, Tania, nu. ai refuzat vreodată vreun rol pe care îl regreți acum? Nu. Ai primit ajutor de la cine nu te așteptai? Eu? Eu da. Da. Ți-ai învins vreo frică? Nu. Eu nu pot să-mi dau seama dacă mi-am învins, dar nu cred. De ce mi-a fost frică întotdeauna, mi-e frică în continuare. Și eu la fel. Am înțeles, povestim după aia. Ai avut momente de îndoială în cariera ta? Da. Eu da. Ai avut vreo scenă inconfortabilă, Tania? În carieră? Da. Da. Dar am făcut-o. Ai primit avansuri de la colegi? Da. Bun. Cu care începem? Cu care din ele? N-am nimic de ascuns. Zic. S-a făcut roșie toată. Ai spus că ai avut momente de îndoială în carieră. Bine, amândoi a spus că da. Da. Îndoială în sensul că nu știam dacă e ok să fac un anumit rol sau nu știam dacă e ok ce fac. Eu sunt extraordinar de critică cu mine. Nu suport să mă văd în film sau în vreo emisiune, mă uit dacă doar sunt obligată, pentru că tot timpul am îndoială că nu fac suficient de bine sau că pot să fac mult mai mult. Dar nimic grav. Acum știu exact ce fac, cum fac, cred că am suficientă experiență și chiar au trecut multe prin mine ca să fiu bine pe picioarele mele. Profesional vorbind. tu? La mine e foarte simplu, pentru că neavând ca Tania o carieră bine definită de la A la Z, 30 de ani, eu am avut foarte multe îndoieli dacă fac ce trebuie să fac în momentul ăla. Și atunci, de asta am avut foarte multe încercări din anii, de la 18 ani, de când am venit în România, m-am angajat după o lună, adică am fost tot timpul în căutare de jobul perfect sau lucru perfect pe care pot să-l fac în viață și în momentul ăsta nici acum nu pot să spun că l-am găsit. Fac ce-mi place în momentul ăsta, categoric, mi-aduce multă mulțumire, dar câteodată obosesc din ce fac și zic, dar poate ar trebui să mă fac bucătar. Adică îmi place să cred Așa că... e, când ești talentat și ai multe abilități, Poate, nu mai știi poate ce e să mai faci. greu. E Da. foarte E greu. mai greu să te hotărăști pe una. Mi-ar fi plăcut să fiu actor la 18 ani, să mă angajez într-un teatru, să fac, adică Da. să știu că asta e calea mea și... Eu dacă aș lua de la capăt, niciodată nu m-aș face actriță. De Niciodată. ce, Tania? Este îngrozitor de greu, mai ales ca femeie. Sunt foarte multe compromisuri, trebuie să renunți, dacă vrei să o faci bine, la foarte multe lucruri. Pare foarte frumos din afară, că și tu doar ai trecut prin mediul ăsta, dar eu am funcționat tot timpul în colectiv de actori de atâția ani, nu e de mine.
Eu nu suport râca, mâncătoria, invidia. Mie îmi place să fac totul pe o stare bună. Dar totuși trecem prin toate alea și atunci pe mine mă obosește chis. Mă doare cap, mai ia cu cap. Abia aștept să ies la pensie. Să călătoriți peste tot în lume, Da, 3 luni acolo, exact, 3 luni acolo, exact. poți să ieși și Să știi anticipat, că nu e problemă. Da, e Păi bine. asta o să fac. După 35 de ani de muncă pot să ies la pensie. Adică mai am 5 ani până terminăm casa Nu, și mai până repede facem... terminăm, dar am zis să ne bucurăm și de ea măcar 2-3 ani după ce o terminăm. De la munte. Mai avem un proiect în cap, da, după ce o terminăm pe asta să ne apucăm de... Ne-am luat în pandemie în teren la Dar munte. faceți voi, că dacă vă pricepeți, puneți pe cineva să facă pereții și în rest Da, faceți exact, voi. asta e. Pe asta Așa și clar facem. așa o să fie, pentru că n-ai cum să... Las că fac un vlog de cum am Noi făcut suntem casa. genul care ne punem amprenta în... Vezi că dacă faceți asta, ați rupe. Știu, Da, ne-am gândit și la că, asta. când Aveți intră și videograf buldozerele acasă. asta și vreau să... Mi-am propus chestia, numai că trebuie să tragă de mine, că Tania, pe cât de mare actriță e și deschisă și îi place camera și n-are nicio problemă, când vine vorba să facă ceva fără un scenariu, că de fapt aici e defectul profesional de actriță. Nu e adevărat, uite-te pe TikTok ce Ce? bine am zis eu de tine, Păi- te-am păi- făcut... păi da, da, Te-am făcut cu da, ou și da, oțet, alea că nu mă sunt- enerva știu. și am pus camera în Păi mașină. da, dar ăla nu este vlog. Și am... E o chestie care ți-a venit pe... Dar se poate face și are dreptate. Jorge, o să mă ambiționez, că o să fiu foarte emoționată. Îți spun cum funcționează Tania. Că recunosc același lucru și la mine, pe care l-aveam în trecut. Există bucătăria producției. În momentul în care ești actor și ai toate repetițiile stabilite, ai un producător, ai niște oameni care se ocupă de toată bucătăria asta, tu doar trebuie să-ți înveți rolul tău Da, și și să tu să livrezi. fii acolo. Ori ca să faci, să te apuci să, uite, un podcast, Și chiar și un TikTok făcut ca lumea. un vlog și așa, îți trebuie plus toată bucătăria de care ai nevoie și tu trebuie să te gândești și la creație și la ce trebuie să faci acolo și la Categoric. producție Postproducție. și la postproducție după aia Da. și la cum postezi, când postezi și lucrurile astea ai nevoie de o echipă în momentul în care faci chestia asta. De-aia sunt unii oameni care doar cu asta se ocupă, Da. dar Da. le mănâncă tot timpul. Și dacă nu ai timp, îți iei o echipă cu care să faci și îți iei pe cineva, că vorba aia, Daria sigur are cunoștințe Da. în zona asta Da, și e. vreau Noi și am eu să vrut să- vorbim am după, vrut chiar că să- am Am și vrut eu... să cooptăm, Am da. vrut să o implicăm, dar nu era ea Deocamdată o pregătită lăsăm, acolo. da, să se termine cu Madridul și vedem, da? Da, eu oricând aveți nevoie de... Sfaturi. Da, nu neapărat sfaturi, dar un pic de experiență. Ce am acumulat într-un an de podcast, pot să vă dau, pentru că și înainte de asta am mai făcut și niște vloguri, adică chestiile astea se dau mai departe cu mare drag. Și de-aia probabil că atunci când ea se apucă de ceva, e obișnuită să fie totul... Păi ea cineva zice, să aibă rolul ei, știi? hai zi-mi cum fac... Și eu de obicei încerc să vin cu idei, dar nu am de unde să... Da, Eu le vă fac, trebuie pe numai cineva că- să pună camera pe voi. Păi, Deci da. exact cum e acum, da? Deci altceva nu s-a întâmplat decât am dat drumul la camere și voi magia ați făcut-o. Da. Da. Pentru că sunteți pomoși. Punem camere peste tot, Faceți lăsăm să Big se Brother. întâmple și... Da, nu. Cel Da. mai tare ar fi un vlog, cum am și zis de multe ori, să punem 2 GoPro-uri în mașină și cred că dacă am filmat Doar 18 discuțiile între plus, noi. oricum 18 plus, clar, pentru că acolo se înjură la greu, se urlă, se țipă, se înjură în trafic, adică eu Vai, sunt vai, campion deci la nu. înjurat cu Ai, trafic. ai. Nu, I-am nu, zis. adică nu, da, ca să fie clar, nu deschid geamul și ies sau ies. Nu, deci eu merg, conduc și Tania doar urmărește. Mai și are o filmare undeva Am de o vreo filmare, câteva dar eu minute, i-am zis. fără să-mi spună. Am zis că trebuie să-l tai și să-l pun, nu cu bipuri, așa cum e el. Ce efectiv, eu Da. am comentariu pentru 90% Eu din atâta membrii l-am- traficului din zonă. L-am întrebat, dar tu îți dai seama că ei nu te aud și că doar în urechea mea urli și înjuri, că ceilalți nu știu ce faci Și sunt mulți tu? ca mine, adică sunt conștient că sunt foarte mulți în trafic. Nu, ca tine nu e nimeni, Ba, ba, crede-mă, ba, sunt- iubitul meu, nimeni nu e ca tine în trafic. Eu sunt Deci exact opusul, eu nu... Și eu la fel, eu sunt relax, mă rog, mai înjur Nu e și eu, adevărat, dar că Tania mă înjur sună și eu. e pe Bluetooth și conduce
Și se aude, da, claxoane, bă. De Și la zici tine mi se trage asta. Da, corect, da. e un Dar virus. el e în stare să oprească mașina, să iasă în trafic, să se ducă să-i bată în geam. Nu mai fac. Te de țin eu. Nu mai fac, da. Under 30, nu Pe mai... mine mă bufnește râsul când aud pe cineva că mă înjură în trafic sau ce. Că se mai întâmplă, că te mai grăbești, mai dai o bandă, mai vine cineva, sau ăla se grăbește și tu mergi mai ușor sau stai pe alta. Și zilele trecute a tras lângă mine o doamnă la semafor, neagră, toată roșie de nervi. Și eu plecasem de la semafor, m-am oprit la următorul semafor. Ce puteam să fac de la un semafor la altul? Adică eram în coloană. Da. Nu mi-am dat seama ce s-a întâmplat. Ea fiartă pe mine. Ești prost, ești idiot. Era, băi, pleci de afară. M-am uitat așa, m-am venit răsă, zic, Doamne, stați ușor, că să ne calmăm. Ce s-a întâmplat? Că ești idiot, ești... Ok. Da. Și ți-a zis până la urmă ce s-a m-a întâmplat? rugat pentru ea, sper că și-a luat pastilele, sper că e ok, nu știu. Dar pe mine mă bufnește râsul când îi văd așa nervoși. Da, dar el se grăbește și când nu se grăbește nicăieri. El înjură ca să fie. Nu. Mă S-au lași. schimbat. Astea s-au schimbat cu De ce vârsta. nu recunoști? Pentru că nu e chiar așa. Ba așa este și acum când ți-am zis că nu ne grăbim nicăieri. Tu e... Da. Bibap, așa faci. Nu, asta când mi-e foame. Fii matur și Când mi-e recunoște. foame, atât. Înseamnă că ți-e foame tot timpul. Ai zi, că noi nu mai terminăm. Nu e problemă, e bine. Spuneați că ați spus ceva cuiva și ulterior ați regretat. Da, eu pot să spun unei singure persoane, îmi pare rău când mai mă aprind și zic, chiar dacă merită, e mama. E aceeași poveste. La amândoi cred că e aceeași poveste. Sufăr enorm de tare. Merită să-i zic vreo două din când în când că mama, știi cum, deschide, dărâmă, sparge, strică tot și eu când o întreb de ce e mormanul ăla de sticle sparte? Nu știu, n-am văzut, nici n-am fost aici. Nu recunoaște. Nu are, și mai are aia cu Doamne ferești, dar n-am văzut în viața mea. Da, așa face. Mă enervez, eu mă aprind foarte tare, îi zic ceva ce după aia regret. Nu înjur, nu spun prostii, Doamne ferește. La noi, da, asta e asta e din Moldoveni. din Moldoveni. Noi nu înjurăm de față cu părinții. Nu, și respecti omul mai în vârstă. Da, ridic vocea și regret enorm de mult. E singurul lucru pe care regret. Mai dăm cu că... venin. Da, în rest, el merită orice, i-aș spune, chit că n-am dreptate. Nu, dar merită. amândoi facem aceeași greșeală și probabil că pe același principiu. Na. Doamne, zici că suntem gemeni. Da, Doamne, chiar. du-te de aici. Next. Deci, simplu. Da. Ați vândut ceva pentru că aveați nevoie de bani. Da, îți spun eu, eram chiar împreună. Ce? Am dat la manet aur. Aurul meu! Aurul tău? Da. Și eu n-am avut nimic? Nu cred că am avut. Deci eu am avut. Bă, deci sufăr câteodată, cât de prost. Că mă uit acum câte gramul de aur, știi? Adică ce prost am putut să fiu. Aveam acea brățară de 20 de grame, lanțul ăla care avea vreo 15 grame. Deci eu eram în Basarabia. Așa de pârliți eram. Nu știu ce a adică fost. nu a știu, fost aveam nevoie rate, de... era ceva. Nu, ceva a fost. Ori am cumpărat ceva, cred că am mai cumpărat eram ceva. săraci, lasă, nu mai drege. Noi Eram suntem săraci, săraci nu e acum față rușine. de foarte mulți prieteni de-ai noștri care... Da, acum nu dăm la amanet nimic. Da. Și aveam și un inel luat pe timpul, după ce am divorțat prima dată. Da. De-aia pătrată și Da, cum era. Ghiul. Da. Ghiul, da. Și cred că de fapt le-am și dus la amanet și din cauza ta, că tu făcea asocierea, vezi, Doamne, că brățara cu lanțul erau de pe timp când eram căsătorit cu fosta nea. Și foarte bine că și dar după aia m-am prins eu de fapt șmecheria care a fost, știi? Gen, să nu atragem niciun fel de... Nu plângem băsmăluță, nu. Le-am dat că aveam nevoie de bani. Pentru că era, uite, le dădeam moștenire cu copilul. Nu, ai zis că o să cumpărăm aur după ce terminăm casa. Că eu i-am zis, vreau și eu aur. Da, când s-o face 200 de euro gramul, mersi. Nu mai cumpărăm nimic. Eu așa am o haină de blană, că Tania râde de mine, deci... Dubloancă. Deci eu am o haină de blană de căprioară, autentică. Cumpărată în... Autentic, dar există haine de blană de căprioară neautentică. Păi da, poate să fie de artificială în pui mei. Că... Nici nu-l încape. Nu o să poarte în viața lui. Arată ca un oligarh de la... Și așa? Eram mega mândru de, adică se purta, era ceva să și te mândrești zis, cu... dă să o vând la unde mai fac eu de asta resale shop, știi?
dai, vinzi lucrurile, le cumpără alții, facem o chestie, ecologiști. Nu! Dă-mi 1000, tai mânecile, port eu ca veste. Nu, nimic, nu îmbraci niciodată. Ba, zic că eu lasă lui Fisu. Îl vezi tu pe judocanul tău umblând cu haină de căprioară. Adică mai am de asta defecte. Eu și nu există. Că eu să port, mie îmi plac. Da. Dar cum e cu sfaturile pentru copii? Către cine vine băiatul, către cine vine fata? Nu vine nici către unul dintre noi. Daria de când s-a maturizat și a devenit o femeie, care are 24 de ani, nu mai e un copil, chiar sună și când are nevoie de un sfat, că o sună pe Tania sau mă sună pe mine, sună și întreabă, adică am o problemă sau vreau să fac ceva, ce îmi recomandați? Ăsta micu nu. Ăsta micu e de părere că el n-are nevoie de sfaturi, adică... În schimb, pot să-ți spun cine dă sfaturi în casă. Deci aici avem monument, enciclopedia sfaturilor, care începe, eu pentru tine îți spun, ca să știi tu în viață cum să faci. Adică este nu-i vezi barba albă, dai până aici. E trecut. Eu cu ăsta, micu am, el făcând judo de 8 ani și un pic, dar are o disciplină acolo. Are. Dar am acele că Tania mă întreabă, păi că eu o trimit acasă, de obicei du-te și vorbește cu el. Știi? Dacă văd că e ceva neregulă, o trimit pe ea. Că ea e mai calmă, își păstrează răbdare mai mult. E mai relaxat. Eu, în schimb, având acești 8 ani în spate, când, cum am numit eu, am fost taximetristul lui Fimiu, 8 ani de zile, mai nou acum de când e la liceu, se duce singur la antrenament, dar drept dovadă acum trebuie să mergem să-l luăm. Și am acele discuții în mașină, de obicei după antrenament, nu înainte. Și el stă în spate sau lângă mine de când a crescut și stă pe telefon. Și eu tot îi spun, uite, trebuie să faci așa, e bine să mai citești aia sau să faci aia, să... El la orice zice da. Tu și în casă faci așa, tu non-stop îmi zici, zice... Du-te și, dacă face vorba, du-te și vorbește cu fiitul. Vezi de ce n-a adus hainele la spălat. Gen, eu intru în cameră, n-apuc să deschid gura, apare în ușă. De ce nu ți-ai dus cameră? Zic, n-ai spus că eu o să spun. Nu. Dar așa este tot timpul. Nu mă supără tot timpul. Nu că te supără tot timpul, nu mă lași pe mine. Zici, du-te și vorbește tu și vine peste mine, îl mănâncă. Îl mănâncă să fie el, cum îi spun eu, este general fără armată. El este generalul care dă ordine armate, duce la luptă, dar n-are armată, că suntem doi pârliți. Păi uite, voi sunteți în armată. Colonei. Dar de obicei, uite, caz concret cu ăsta micu care, nu știu, era prin clasa 3-a, 4-a și l-auzeam eu stând pe calculator cu căști și se înjurau ei acolo între băieți și a și pus diriginta lor de clasele primare pe grup la un moment dat că ăștia îmi jură în pauze, știi? Și eu, ca un tată de băiat, l-am luat într-o seară de antrenament și am zis, fii atent. Deci facem o regulă clară și de acum încolo e pentru tine, așa faci. De față cu colege, mame, profesoare, tot ce ține de femei, nu înjuri. În rest, tu cu prietenii tăi, cu colegii tăi, pe căști sau în curtea școlii, e fix problema voastră. Să nu te aud vreodată înjurât de față cu femei. Știi cum e vorba la noi la moldoveni? Să nu mă faci de râs în lume. Nu de râs, dar uite... Așa e. Adică trebuie să ai... Și uite, de atunci au trecut vreo... a 9 acum, deci era 3-a, 4-a, au trecut vreo 4-5 ani și nu l-am mai auzit decât între ei. Și nici măcar când e cu colegii lui de judo în curte îi ascult și nu... Și mai e o chestie, asta tot cred că de la sport sau de la el, cu zodia lui, habar n-am, nu mă lasă să car nimica. Și face asta de acum nu știu câți ani. Și era o situație, eram noi toți la plajă, gagicele, am zis că ieșim cu copiii, părinții nu erau, tații nu erau și m-a văzut de departe cum vin și el era mult mai mic, căra scaunul de plajă. Și le-au zis, ești nebună, lași copilul, zic, nu mă lasă să car. Toate s-au muiat de vai, îi cară scaunul, vai ce băiat. Da, ăsta e genul, e foarte... Cred că soția lui o să fie fericită cu el.
Yes. O să fie ca tasă. Nu. Aș vrea să fie mai dur. O să fie, lasă, stai nu liniștit. ne plac sensibili, El e nu mai foarte lasă. sensibil, exact. Adică mie mi-e frică că o să pună mâna... Asta e frica lui. O să pună mâna una și o să-l facă. Că el e băiat bun, adică chiar e un băiat bun. Păi și de ce nu crezi că o să atragă o fată bună? La fel ca el. Sper. Și eu ce La fel vin ca am el. avut Pentru să că te atrag pe tine? Suntem născuți în aceeași lună, deci... Da, suntem zodii diferite. Ești cam din același aluat. Hai, las. Nu. În aceeași. La 10 zile La 10 zile distanță. diferență. Deci 19 cu 29. N-avem nicio... Hai, bine. Noi suntem născuți toată familia. Daria Iarna, toți decembrie, suntem. noi 2 ianuarie și ăsta micul februarie. Deci noi când ne apucăm să bem, ca în dominicană, știm când ajungem, nu știm când ieșim din Și de iarnă. la 1 decembrie până la Valentine's Day, da. 1 martie, da. tot grămadă. 8 martie, să fie mai și e 8 8 martie și tata e pe 10 martie, deci cam acolo se termină. Da. A, de-aia ți intra la cură, am înțeles. Da. Exact. Că Da. ați intrat la cură Da. de Da. 2 zile. Să știți că am ajuns la rubrica la nebine sau la greu. Și vedem ce se mai întâmplă mai departe. Trebuie să alegeți din două lucruri nasoale. Pentru cei care știu despre această rubrică, sunt sigur că o să vă placă. Ce ai prefera? Să trăiești fără aer condiționat vara sau fără căldură iarna? Fără căldură iarnă. Da, fără căldură iarnă, exact. Stai, să trăiesc fără... Aer da, fără condiționat. căldură iarnă. Deci noi nu avem problemă cu aer condiționat, adică rezistăm. Nu, vara să avem aer... Focusează-te. Ce preferi, să trăiești fără căldură iarna sau fără aer condiționat? Noi am zis fără căldură Da, iarna. adică preferăm să ne fie mai frig decât să ne fie foarte cald. Deci eu ceva... Am băut prea mult frigo? Da. Nu, dar așa e, cum zic eu. Cum? Tu n-auzi că e cum zice ea? Eu prefer fără căldură iarna. Deci nu-mi lua... Și să ai aer condiționat în timpul verii. Da. Aha, ok. Deci, Te-ai prins? Și la mine Aha. e invers, corect. Că Și eu la tine e invers? Da, păi eu n-am problemă vara cu fără aer condiționat. Adică rezist. Și trebuie căldurică iarna? Noi care nu pornim... Da, uite că pornim acum de câteva zile de când m-am întors în Spania, că am Ai, pornit de noaptea extra. călduță. A trebuit să ajung aici ca să aflu chestia asta. Da. N-am Trebuie să avem și noi știut-o. puncte diferite, măcar ceva. Că uite că Bine. nu toate sunt de gemeni. Deci e bine, las-o așa. Cum zice Vai, îmi cer doamna. scuze pentru acest lucru care se descoperi la... Las că vorbim când plecăm de aici. Nu știa, că vorbim acasă. Nu pe drum, pe mașină trebuie să vorbiți. Categoric. Normal. Da. Să trăiești mereu cu muzica pe care o urăști pe fundal sau într-o liniște completă mereu? Cu muzica care o urăsc pe fundal. Doamne, în liniștea și în nebunii. Eu aleg cealaltă variantă. Mamă, de nu mai bea. Nu mai bea. Nu vine să cred. Băi, la cât stres și câtă gălăgie am eu în jurul meu de zi cu zi, parcă un pic de liniște. Deci tu o să fii singurul care scoți diferențele dintre noi pentru că Eu noi tot n-am timpul... făcut nimic. Ce am făcut? Voi Ai răspundeți. găsit Hai că eu- întrebările bune. Da. Bine. Uite cum vă Tu descoperi. care iubești muzica, care mă cerți pe Da. mine să... Eu n-am dreptul, ca să ne înțelegi, eu n-am dreptul să cânt... Ai dreptul să cânti, dar tu cânti fals. Eu nu suport când strică melodiile. Dar de ce lasă Și- băiatul să cânte? Da, exact pe piesele care îmi plac mie, alea care mă sfârșe, el începe. Și o face intenționat pentru că Ca idee, Tania iubește muzica maxim, adică... fără muzică mor. Și ea îmi spune că ar asculta muzică care nu suportă sau nu... Decât liniște, nu, liniște. Dacă e multă liniște, am gânduri și eu nu Ei. suport să am atâtea gânduri. Nu, am prea multe gânduri. Nu, nu. Atunci eu stau cu gândurile Așa. mele, că- Bine, stai tu cu gândurile. Mai îmi vin idei? Ce tare. Ce ai prefera? Să fii întotdeauna fierbinte sau să-ți fie mereu frig? Ia, uite aici e chiar... Fie mereu frig. Nu. Nu cred. Nu suport să fiu fierbinte. Nu te gândi la prostii, să vorbim despre altceva. Da, nu mie mi-ar place să fierbinte, Nu, eu să fierbinte. cred că, uite, am împlinit 40 de ani, cred că aș vrea să fie cald. Nu mai am dorința asta de asta în frig. Ei, eu tocmai am făcut 51. Probabil Îmi place să mă conserv.
Păi de ce ai spus-o? De la tine a plecat. Vezi că nu se dă violența, deci o să taie bucata. Nu, că e Nu, pe că te-am râs, e pe râs. scuturat, mă, te-am scuturat. Scutură. Ia-te, hai După ce aici. ceafă. Hai de am transpirat. Cea mai bună, băi, sunteți mortali, mă. Aoleu. Doamne. Mai ai? Mai am? Abia am început. Uite câte am multe. Aoleu, zi. Aoleu, ce mortali sunt. Ce ai prefera? Sau n-ai prefera? Mă rog. Să nu mai poți citi vreodată sau să nu mai poți vorbi niciodată? Să nu mai pot vorbi. Exact și eu. Aici noi, la cred mine că ai văzut. N-ai cum să ne... Nu, de noi vorbim amândoi în același timp Păi același. nu, adică să nu... Deci Da. ai prefera Adică să nu mai poți să poți... citești. Să nu mai citi. Să nu mai poți să citești. Să ne tâmpim. Păi stai, mă. Stai, eu n-aș putea fără să vorbesc. Păi da, dar dacă nu... Aș suferi că n-aș mai citi, dar n-aș putea dacă aleg din asta. Tu să citești. Mie să poate faci mi-ar ce- prinde bine să nu pot să vorbești și să citesc. Chiar mi-ar prinde bine. Da. Asta Deci pentru aici el. un pic o dăm pe... Iar Da. eu aș... Nu, că noi aș suntem vorbi. la fel. Gemeni. Noi suntem la fel. Gemeni. 4 întrebări, 4 răspunsuri diferite. Deci sunteți mortali. Hai că îi dăm 100%. Dă-i acolo. Bravo, Hai că foarte putem. tare. Bravo, Hai că putem. 4 din 4 diferite. Am rămas și fără voce. Doamne. Ce ai prefera? Să lucrezi de noapte, tură de noapte, sau să nu ai niciun weekend liber? Eu oricum n-am niciun weekend liber, eu nu noaptea, nu suport. Eu și dacă am concert și începe la 9, zic, aoleu, să n-adorm pe la jumate. Eu pot să lucrez și noaptea, am avut perioade. Ce alegi, nu că poți sau nu Da, poți. aș Nu te alege întreabă. să lucrez și noaptea, adică cu tură de noapte. N-am o problemă. Te Și să ai, adaptezi. Da. să ai weekendurile libere, să stai cu copiii. Să... Nu, eu lucrez în Păi da, weekend. pentru că e așa învățată de 30 de ani asta face, adică normal. Și știi de cât... Deci, Nu mai pot 5 din 5. deci ca să ne înțelegem, gândește-te că Eu cred că faci de intenționat asta. câte ori, câte grătare, enervez. Ratezi, vezi? plecări la mare, plecări la munte, concedii cu prieteni, orice, pentru că Tania are sâmbătă sau duminica spectacol sau vineri. Și noi nu putem pleca, de exemplu, nu pot să mă duc la grătar nu știu unde, că doamna e plecată la... Și nu, știi ce zice? Cum adică te duci fără mine la grătar? Da, Păi cum nu-l lași să se ducă? Nu vrea el să se ducă. La anumite grătare. Nu vrea el să Nici se ducă. nu-mi place să... Dar fără șofer să te duce. Luni, marți, miercuri, ofertele sunt mult mai bune la cazări. E mai ieftin, în weekend Da, totul de e mai obicei scump. plecăm singuri, că numai toată lumea e la muncă și noi plecăm în... Luni, marți, miercuri. Exact. Tare. E Da, frumos. deci aici am nici fost, aici n-am fost la fel. Nici aici, nu. 5 din 5, Doamne. Trecem la următoarea. Întrebarea numărul 6. Putem. Să te muți cu casa în fiecare lună sau să locuiești mereu într-o casă mică și neplăcută? No, Să să ne mă mutăm. mut în casă. Ne mutăm. Șase de salvator. Deci nu, aici chiar... nu. Aleluia! Săptămânal. Mi-au Deci pentru noi e... chiloții și la revedere. Diversificarea asta a caselor e interesantă. Da, Adică nu, noi o nu găsim ține. interesant, nu suntem oamenii locului. Cum zice Tania, că pisicile sunt legate de loc. Noi nu suntem pisici. Noi și inclusiv cu țara, noi am plecat prea repede acolo, nici aici nu simțim că ar fi să rămânem. Suntem acasă, în momentul ăsta noi în România o considerăm acasă și Dar oricând am plecat să vedem cum trăiesc alții. parcă e prea scurtă viața și lumea e prea mare. Cam așa vedem noi. Da. Și da, România e casa noastră pentru că câți ani avea ăsta micu, veneam noi de la Chișinău în mașină, toți 3 și de fapt era și Daria și ăsta avea 4-5 ani, mic, la grădi. Și am trecut vama de la moldoveni și urma vama românească la Huș și vameșul român ia pașaportul și îl întreabă pe ăsta mic, unde mergi? Văzând nume Vyacheslav în pașaport, că clar era că e neam de basarabeni de acolo. Și ăsta micul s-a uitat de așa, acasă. La București. Da. Și aia a fost tot, adică poftim, cum
Cum poți tu ca vameș sau orice să-i ăsta e născut în București, este cetățean român ca și noi și este român. Punct. Da, nu câtă există. sămânță de moldovean Da, are în el. să fie. Da, avem o șansă, am Ce răspuns șansă? la fel. Da, hai mai departe. Nu, aia a fost tot. Atât că a nu. fost. Atât. La nebine sau la greu? Ai alege să ai mereu un nor deasupra capului care să plouă doar pe tine sau să te urmărească permanent un papagal care să spună cu voce tare ce gândește. Un nor sau un nor. Nu, Poate să papagal, și mi-e plouă, frică. că noi iubim și Nu, ploaia. ne place Da. foarte tare ploaia. Deci aici iarăși suntem Eu cred că am început doar cu da. pe varianta, da. Vezi, 5 Asta cu întrebări. să-ți spună cineva ce gândești e frichi, rău de tot. El o spune și fără papagal. Eu nu. Eu țin în mine. Da, eu spun ce gândesc. El spune ce gândește dar, și... Nu, dar nu aș suporta să aud să spună altcineva ce gândesc eu. Cum adică îți permis să-mi furi ideile mele? Nu. Da, dar cu norul, clar, cu norul am merge amândoi să ne plouă. Da. Știi noi cum facem când plouă afară? Când facem, plouă, hai, urcăm în mașină și plecăm aiurea, undeva, doar ca să mergem prin ploaie. Ducem până la Ploiești și ne întoarcem înapoi. Da, Pentru așa că facem. am ajuns și, uite că încălzirea globală vine, oameni buni, să ne rugăm să mai vedem și noi pe zona asta de București o ploaie. Astăzi când a plouat, era frumos. Da. Pentru Era noi. frumos, da. Nu Ne vine place. să cred de câte ori a plouat în iarna asta. Cred că de 2 ori. Că de zăpadă nici nu mai se pune problema să visăm la zăpadă. Sunt eu suficient de rece. Tocmai ce am zis, prefer. Ce ai preferat? Să ai degetele de la picioare la mâini sau o coadă funcțională de 1 metru lungime? Coadă funcțională. În ce sens funcțional? Adică Să dai din ea! să lucreze la calculator? Deci asta e cea mai tâmpită întrebare pe care am pus-o vreodată la podcast. Dacă îmi iei degetele și nu mai pot coase cu ele, cu alea de la picior, sigur n-aș face. Uite, bricolajele mai omorât. voastre. Da. Mai omorât. Deci cu coada mă descurc, o bag pe cracul Da, mă pantalonului. gândeam și eu, ce, o pui la... Stai un pic, că Mai practic- știi ce nebunii putem să facem cu Da, cozile? o să o pui la produs, să facă ceva. În ce sens? Vezi? Antreprenor imediat. Păi da? da, tu, Facem de bani exemplu, din asta. când bricolezi ceva și ai nevoie de ambele mâini și ai nevoie de cineva să bată cu ciocanul sau să strângă Bați șurubul, cu coada. înveți coada să facă asta. Ce? Păi de ce o Ai, ții? te-ai dus așa de departe, SF. Da. Iar Tania cu mânuțele are acea... e și undeva filmarea de la finala Da. Ferme Vedetelor. La Ferma Vedetelor, că eu am câștigat Ferma Vedetelor, sunt singura femeie și trebuia să căutăm În în porumb, niște chestii mărunte, cea și el striga: hai cu degețelele tale de croitoreasă! Dar de ce ai făcut accentul ăsta așa? N-ai zis cu accent? Nu, că- Noi vorbim între noi doar moldovenește. Doar moldovenește. Sau rusă, câteodată. Mult mai Da, des. ca să nu uităm, că o Da, limbă copiii vorbesc străină e rusă? bine. Nu, dar ea înțelege, știa și alfabetul, la un dat citea, dar ne exersând uiți. O limbă străină, oricare ar fi, e bună să o știi, să nu uiți. Da. Și e că e bună pentru Alzheimer să mai înveți o limbă, am zis că ne apucăm încă de ceva. Ne chinuim să învățăm spaniola de câțiva ani, tot o exersăm. Ne ducem acolo dacă stăm 2-3 săptămâni, imediat prins, când te întorci Nu, să după terminat. câteva zile îți dai drumul la... Imediat îți uh, dai drumul, da. Dar în Spania mergeți des? Da, mergem Da. des. ne Aveți place. acolo o locație unde... Da, un loc unde ne place să mergem foarte des. Da. Am înțeles. Păi nu asta... Nu spuneți, Nu spune nimic. Hai mai bem niște vin. El așa, că nu vrea să zic... Foarte bine, foarte bine. Deci și cu degețelele am fost la fel. Bine. Deci e Dar cum a fost fără ea la 50%? fermă? Cum a fost? Cum a fost fără ea? La fermă stai că a ceva. fost ok, că am avut telefon, dar în Dominican Nu ai a avut fost... telefon. Odată la 5 zile aveau 1 minut sau 2 să sune acasă. La cine vrem să sunăm și... Asta a fost lux. Da. Iar Dar la Dominican a fost horror. La... Acolo a fost horror că n-a știut nimic de mine și a fost... Eu am slăbit 8 kg acolo, nemâncând de nimica, și el a slăbit 10 stând în otopeni, Bine, eu am așteptându-mă. ținut, nu, am avut ambiția, dacă tot a plecat ispita, mă refer, Mâncării. exact, Pe bune? Cine
zice seara, facem și noi un platouaș. Ca să fii tu Ce mulțumită filmul seara că asta? deja mai... Deci, ca să fim... Dar cine zice? De ce dai pe mine? Că nu zic eu, hai să facem un Ai platouaș. refuzat vreodată? Râde și Ai fitul. refuzat vreodată? Nu. Bun, vezi. Și fitul râde ce, vine iar tati, zice, hai să facem un platouaș. Deci eu sunt fan platouaș. Seara niște... Mizilic, brânzunică. Tapas ca la spanioli, niște tapas, brânzică. măslinuță. Un vinuț. Bine, uite, acum, de exemplu, Nu mai nimic, la revedere. mai avem și din alea, mai bei un rom înainte, după aia un vin, un prosecco. Dar Tania fiind plecată atâta timp, am pus și ambiția, zic, hai să duc un stil de viață mai sănătos. Și chiar am mâncat foarte Dar era sănătos. slăbit 10 kg. Am mers la sală zi de zi, adică Da. n-ai cu cine să te ceri, să te duci la sală, mai descarci acolo energia. Mă Și rog. am slăbit 10 kg. Bravo. Dar Da. după 2 luni de zile ne-am readus pe făgașul Am corect. revenit imediat. Imediat, memoria celulară, cum Da. se spune. Dar a fost greu doar tu cu copiii? Foarte greu. La fermă era încă Daria locuia cu noi. Și era Câți greu. ani avea Da, asta a cel fost mic? în 2000, cât a fost ferma? 16. 17. 2017 acum s-a 7 filmat. ani, deci avea... Da. Avea 17 ani. Era în liceu, deci era... Daria? Și Da, ea Sesta în mică liceu a fost ok. Era Cel clasa mic, 8. 7-8 ani. Era... Da, da. Dar era vară. Cred că vara a fost. Vara, nu? vara. Da, și erau în vacanță. În principiu a fost greu mai mult din faptul că te plictisești să întrebi de copii total de vârste diferite ce mâncați. Că problema asta o am și cu fiul care, mai ales că e sportiv, nu pot să-i dau Tati, orice. ce mănânci? Deci Nu știu. lipsa asta. Eu, de exemplu, noi n-am fost crescuți așa. Eu, cel puțin, am crescut ce gătea mama, aia mâncam. Adică nu eram întrebați la fel, neapărat în zi de zi, că te întreba odată la nu știu cât, dacă ți-e poftă. Deci, Nu ne întreba nimic. eu normal. acum, în fiecare seară, îl urc în mașină și le întreb ce vrei să-ți fac. Adică eu nu îi pregătesc dinainte. Și eu încep să-i spun. Vrei paste carbonara, vrei cartofi țărănești cu de-aia, vrei din aia, vrei piure cu chiftele. Și alea le fac acum, seara, când ajung acasă. Dacă n-am chef de nimic, e clar că mergem pe fast food și se termină orice. Dar asta e cea mai mare problemă când ai 2 copii tot timpul și ești singur și nu știi ce să le mai dai. Dar ce plângi tu de milă? Mie mi-a fost mult mai greu în emisiuni, Nu că știi cred. și tu cum... Pe bune? Hai, lasă că am Pe văzut. bune, noi am lucrat, noi am concurat, noi am tremurat știu, acolo dar tu să te aveai scoți afară tu aveai unul pe un altul. target. De ce te-ai dus Da. acolo? Să câștigi și în fiecare zi luptai pentru asta. Eu aveam Păi da, dar targetul era să greu. nu sufere copiii că Să mama lor mulți nu e acasă. 60 de oi, Da, foarte o vacă, bine. Da. să suporți răutăți, colegi, chestii. Vrei să-i furi meritele soțului, vezi? Da, nu, a fost ușor. Vezi. Ce să nu mai Nu, comentăm nimic. nu, am fost liniștită. Deci am plecat liniștită știind că acasă totul va fi Militarie. extra. Da, senzație. N-au Și fugit așa a copiii fost. de acasă, deci e bine. Nu. Deci De acum, frică n-au fugit. a doua oară ăsta micu avea deja 13 ani și încercam îl luam cu mine la sală, stătea la piscină, era vară, la fel greu încercam să-l dezlipesc de partea asta online-ului ca să nu stea non-stop pe calculator. Pentru că Greuț. eu vedeam de treaba mea, trebuia să văd și cu casa că e în regulă și cu el că e mâncat și totodată nici să-l scap de sub vedere să stea 24... Că noi Te avem, mai întinde Nu la mă întind. vorbă. noi avem, de exemplu, Taratata. chestia asta Trebuie care... să-l luați de la antrenament? Da. Mă rog, încă n-a dat semn, dar 8 jumate. Trebuie să-l dăm. Noi avem încredere în copii și de obicei noi seara, dacă ne ducem la 11 noaptea, ne culcăm, noi nu mai avem din astea să mă duc la 12 să văd s-a culcat copil. Adică noi avem încredere. Și de multe ori ne trezim că nu e chiar așa, adică mai stă până la 2, până la 3, Ca adolescenții, ca normal. adolescenții. Dar nici Asta e. nu poți să le interzici tot să fii... Eu îmi doresc să pot să spun că sunt militar în sânge undeva, dar nu sunt, dar regulile sunt reguli. da, lasă-o așa. Da, Tania? Da, da. Așa este. Cine ține mai mult cu el? Tu sau Cu cine? Cu cine? cu cel mic? Eu sunt cu copii, eu sunt... Da, eu nu țin. Mama, tu ții, dar tu nu arăți, tu nu-ți arăți Eu nu-mi sentimentele. exteriorizez Păi sentimentele, foarte exact. rău, trebuie să Deci arăți. trebuie să fie tu unul crezi că de ăsta n-are și unul de nevoie ăsta. copil? De ce?
De ce trebuie să fie unul rău și unul bun? Ca să fie diversificată. Dar nu trebuie să fie Ca și la diverse, copiii trebuie mici să- când le diversifici Da. la mâncare. Sare și piper. Să-ți apară o carie în fiecare lună sau să nu poți închide ochii fizic când dormi? Care în fiecare lună, clar. Clar, Tania nu... Eu Că care, mai am, vrea vreo carie. eu care am trăit peste ce am trăit cu dinții, că am paradontoză din naștere și am descoperit-o foarte greu și deja de 2 ori mi s-a schimbat toată dantura și toate canale și tot. A fost coșmarul vieții mele. Coșmarul vieții mele cu dinții. Dar să nu pot să închid ochii și să stau așa tot timpul, nu. Hai că noi avem un dentist foarte bun. Exact, să ne trăiască, Da, să ne ieri am trăiască fost la Virgil. Îți mulțumim, Virgil! Ce da, drăguț. așa că, azi cu cari, merge cu cari. Preferi să fii capabil să comunici doar prin desene animate pe care le desenezi pe loc sau să vorbești, dar vocea ta să sune ca un instrument muzical aleatoriu la fiecare propoziție? Eu sunt cam praf cu desenatul. Și cu cântatul. Deci tu pici. Ai picat la examenul ăsta. Ai picat. Eu și desenez și Oh, cânt. vai. Desenezi tu și pentru el. Deci tu le iei pe Nu știu amândouă, cum eu să- rămân mut și gata. Nu mai știi cum să... Da, nu, că eu sunt bună și la jocul ăsta Activity sau cum se cheamă, unde Da. știi cu desenatul și să ghicești și cu cântat. Da, aș prefera să cânt, să zic, să comunic prin cântat. Da, Prin așa mi-ar instrument. plăcea. Pentru un instrument. Am Prin înțeles. instrument, da. Să auzi gândurile celorlalți sau să ai posibilitatea de a teleporta, dar de fiecare dată să pierzi un an din viață când te teleportezi. Să auzi gândurile celorlalți. Dar eu m-am gândit la chestia asta. Ce? Cum ar fi să pot să mă teleportez în trecut, evident, să repar anumite chestii și dacă asta s-ar solda cu pierderea... Nu m-am gândit la un an, m-am gândit la o oră. Nu, eu cred că aș prefera să aud ce gândesc ceilalți. Lasă, nu vreau să repar nimic, că mi-asum tot ce am făcut. Eu îmi permit să mai pierd câțiva ani din viață. Vrei să murim în același timp? Ce drăguț! Bine, tu teleportează Eu și îmi repară. Eu îmi permit să mai... Bă, ce figură e! Uite, vezi cum e asta? Uite, prefer să poți călători în timp, dar numai în trecut și să nu poți schimba nimic. La revedere! Sau să ai previziune ale viitorului, dar să fii neputincios să previi evenimentele neplăcute. Cred că oricum viitorul. Eu 100% viitorul. Nu m-aș Viitorul. mai întoarce în trecut. Și eu viitorul. Nu pot, adică fără să poți să schimbi ceva, nu mai are niciun rost. Cum să cumperi niște bitcoin, niște ethereum, Păi nu, păi ai zis că nu poți face nimic. Poți să faci. Păi anunți pe altcineva. Păi nu. Ok, Mamă, da. taci, asta e bună, poate se întâmplă. Nu ai cum. Adică n-ai cum. Ai, ce La imaginație. aș vrea eu să pot Ia zi. să... Păi da, dar să poți să și faci ceva. Nu doar să te uiți neputincios. Nu, zic asta cu Cu ce? Bitcoin. Tu tot pe Bitcoin. Pe Bitcoin au Hai, rămas lasă-l în acolo pace. niște 1000, să fie Ce așa, 1000, ce Eu mare. zic că- Când erau firfirei, Și 20 că ajungeau acum la prețul de la asta. cât de nepretențioși suntem noi, da, și 20 ne Păi, ajungeau. 72 Nu, la cât de de- mii astăzi, nu știu cât e, Ai 70 de de mii. capul meu. Da. Nu mai râde, las-o așa. Ultima întrebare. Să ai o memorie perfectă și să nu poți uita nimic din ce vrei să uiți vreodată? Sau să uiți totul din ultimele 24 de ore la miezul nopții? Deci e după filmul ăla cu blonda din Hawaii. Da. Care la 24 nu, de ore. vreau să am memorie perfectă, nu. Las să sufăr eu în tăcere, nu vreau să uit. Și eu la fel. Mamă, ce Ce bine frumos că ați încheiat! ultima... Ia uite, ce bine, ce Nu, tare! dar să te reîndrăgostești în fiecare zi de aceeași persoană. E greu, e plictisitor. Iarăși trebuie să aveți discuțiile alea în mașină, fumați, da. Corect. Da, Asta interminabil. este. Ce frumos, bravo, sunteți super savuroși. Mai aveam o grămadă de întrebări pentru voi, dar Data după viitoare. cum mi-ați dat de înțeles, trebuie să luați pe cel mic de la Da. judo. Nu vreau să vă aștepte, mai ales că e și vremea asta ploioasă un pic.
Noi ne-am simțit foarte bine. Neașteptat, da, și eu la fel, dar uite-te puțin că am aici, mă dor umbraje de cât am râs. E bine. Asta e un lucru bun, dacă clar. începe sezonul nou, înseamnă că Așa, să-ți meargă așa. Doamne tot. ajută. încep bine. Felicitări Super. pentru iubirea asta voastră pe care Mulțumim. o ați arătat-o în podcastul ăsta, pentru energia voastră frumoasă și să aveți cât mai multe vacanțe și Doamne ajută la Doamne, toată venit lumea. cum pasiv zice cât mai mama, mare. Doamne ajută! La toată lumea să se bucure și să înțeleagă că de fapt viața este despre... Dar nu te relansa iar el, deci mai zice că stai e macaron regetează. acum. Hai că ne așteaptă copilul. Hai că ne așteaptă Damian. Da. Bine, dragilor, vă mulțumim că ați fost și de data asta alături de noi, alături de Tania și de minunatul ei soț Damian sau Slavi, cum îi place lui să zică. Vă mulțumim că ați fost alături de noi, lăsați un comentariu ce vreți voi, dați un like, un share, subscribe, capul O sus, jurătură. e liber la orice, capul sus, nasul jos. Vă pup.